Salutare, bine v-am regăsit cu o întârziere de câteva zile, un nou episod podcast cu la cap. Ne vedem pe data de 1 mai, când va apărea acest interviu. Eu sunt același Emil Căinescu, în același studio Tele7 ABC din cartierul militar și îmi voi păstra tradiția de la toate interviurile, lăsându-mi invitatul de astăzi să se prezinte. Bună ziua, îmi pare bine că sunt aici. Eduard Jighirgiu este numele meu. Sunt actor, compozitor, regizor, libretist mai nou și tot ce e nevoie, pentru că vin din primul rând din spațiu independent și acolo e bine să te dezvolți pe cât mai multe paliere, pentru că independentul, pe cât de frumos e, pe atât de neprevăzut e și nu știi niciodată de ce ai nevoie să știi ca să poți să duci la capăt un proiect. Libretist? Libretist, da. Puteți să explicați ce înseamnă libretist? Începe cu sfârșitul. Ok. M-am tot jucat cu tot felul de texte pe care le admiram de foarte multă vreme și m-am apucat să scriu libretul pentru ele. În sensul că tot ce era scris, parte de dramaturgică, vorbită, le-am transformat în versuri și mai apoi versurile respective au devenit muzică. Deci și titulatura de libretist. Bun, ați început ca actor și aveți la bază facultatea de actorie. Așa este. Din Iași. Da. Când ați decis să faceți acel switch către regie și apoi către compoziție muzicală? Ordinea e așa. Înainte să fac teatru, am descoperit pe la 14 ani muzica. M-am îndrăgostit iremediabil și din momentul acela am început să cânt. Odată cu apariția muzicii în viața mea, mi-am descoperit abilitatea asta de a compune. Adică prima oară am pus mâna pe un instrument și înainte de a încerca să învăț o melodie deja cunoscută, după ce am învățat acordurile pe instrumentul respectiv, pe chitară, am început să compun, folosindu-mă de cunoștințele pe care le aveam. După aia a venit timpul facultății, am ales facultatea de teatru din Iași, pe care am absolvit-o în 99 și în timpul facultății, acolo a început cumva zona de cochetare cu partea de regie. Pentru că în anul 2 eram un fan înfocat al formației Pink Floyd și aveam un album al lor de care eram îndrăgostit. Se numește Final Cut, The Final Cut. Și în momentul în care am ascultat pentru prima oară acest album, mi-am imaginat pe toată muzica acestui album o poveste teatrală. Și în anul 2 de facultate am adunat o gașcă de colegi din facultate, de la actorie toți, și am regizat acest spectacol, care s-a și plimbat, a fost și prin București. Cum se chema Final Cut? The Final Cut, așa se numea spectacolul. Deci cumva acolo a început joaca mea pe partea asta de regie. Da, ați lăsat-o un pic mai moale, ați devenit actor. Da, după care, evident, am continuat facultatea, am terminat. În facultate am colaborat cu Teatrul Național din Iași, încă din anul 1 de facultate până am terminat, după care m-am continuat cu actoria la Bacău, iar la Bacău s-a întâmplat ceva care mi-a dat un imbold pe partea de muzică. M-am împrietenit cu foarte mulți oameni din liceul de muzică, cu elevi de acolo. Și împreună cu ei am format o trupă, Soda Acustică se numea. Și deși toți ceilalți cu care am format trupa erau absolvenți de școală de muzică sau oricum aveau studii muzicale, eu fiind singurul autodidact în povestea asta, eram singurul care compuneam. Împreună cu ei, după aia orchestram și ajungeam la formele finale pentru piesele pe care le... Dar ce vreau? Cânta Soda Acustică? Nu eram foarte... eram neastâmpărați, ca să zic așa, muzical, în sensul că pornisem de la pop-rock, dar ajunsesem în funk, în jazz, în soul, ne plimbam în foarte multe genuri. Pentru că fiecare dintre noi aveam pasiunile noastre, propriile pasiuni muzicale. În momentul în care le-am pus cap la cap, a ieșit un... Da, aveți albume scoase? Nu, pentru că, din păcate, perioada respectivă nu era una în care genul pe care noi îl cântam să trezească interesul caselor de discuri și nu exista online-ul de acum, dacă vorbim de anii 2000. Dar putea să imprimați CD-uri. Dar avem melodii înregistrate și
am foarte mulți prieteni care îmi cunosc muzica de atunci și insistă să nu renunț la ea, ci să ies cu ea în online, pentru că e foarte de actualitate. Adică și dacă sunt 1000 de oameni interesați, pare puțin pe YouTube 1000, dar ăia 1000 sunt interesați de muzica aia, nu? Corect. Nu se știe niciodată. Oricum am în proiect să scot cumva de la naftalină muzica trupei Soda. Adică să faceți un spectacol pe MME? Aici intervine, da, m-am gândit la asta și recunosc că ideea a fost a soției mele, Adriana Drăguț, care e actriță și ea. Ea mi-a zis, în momentul în care a ascultat toate melodiile pe care le-am făcut cu Soda Acustică, mi-a zis, aici ai material pentru un musical de la cap la coadă, trebuie doar să le încropești pe toate într-o poveste coerentă și nu mai ai nevoie să compui nimic, doar să te folosești de ceea ce ai. Și probabil că se va întâmpla în curând lucrul ăsta, pentru că avem, cred că aproape 2 ore jumătate de muzică pe care am compus-o cu Soda Acustică. Atâta va dura și spectacolul, nu înțelegi? Probabil că da. Dar ați mai ținut legătura cu foștii colegi? Da. Trupa s-a destrămat în 2003, în momentul în care unul din membrii formației a ales să plece la conservator în Amsterdam. Și atunci cumva ne-am văzut fiecare de drumul lui, dar ați legătura, da, inclusiv cu el. Da. Și ei ar fi de acord, adică să faceți spectacol. Cum să? Nu știu, ați înregistrat cumva drepturi de autor sau ceva? Sunt înregistrate toate melodiile, sunt la UCMRA, da, înregistrate pe numele nostru. Bun, deci mi-ați zis cu tuturor, deci trebuie și acordul lor. Da. Ei, am și vorbit cu ei și... Da. Ei au rămas să joace în acest spectacol? E destul de complicat. Dacă nu sunt actori? Ei nu sunt actori, nu, și nu e așa. Probabil că dacă s-ar întâmpla, când se va întâmpla lucrul ăsta, îi voi implica tot la nivel de formație, care să orchestreze tot musicalul ăsta, adică să fie cu o trupă live. Cum e la operetă, orchestra e sus? Exact. Și la fel aș alege să fie un band care să orchestreze live toată povestea. Bun, dar dumneavoastră ați jucat, apoi și a jucat inclusiv în teatre pentru copii, știu că a jucat la Ion Creangă, nu? Da, încă sunt angajat la Teatrul Ion Creangă, joc în continuare acolo, dar sunt așa dual în privința asta, în sensul că teatrul de copii e unul care pe mine mă fascinează. E o lume la care oricât aș vrea nu pot să renunț, pentru că publicul pe care ți-l oferă teatrul de copii e unul de o sinceritate dezarmantă și îți oferă ca niciun alt public un feedback imediat asupra lucrurilor pe care le faci. Imediat și sincer. Imediat și sincer, exact. Dar între timp, în paralel cu munca mea de la Teatrul Ion Creangă, am dezvoltat un proiect pe teatru independent. Am făcut împreună cu o gașcă de oameni din domeniu un teatru independent, Acting Dream Theater se numește. Acting Theater, da. În care suntem focusați exclusiv pe spectacole de musical. Dar care a fost primul spectacol? Primul spectacol pe care l-am făcut a fost un spectacol care nu se mai joacă acum. Se numea Departe de casă, o producție originală scrisă de noi din zero, compusă de mine și făcută cu copiii din academia noastră, la Musical Academy. Cu ei ați făcut cumva și Cartea Junglei? Da. Cartea Junglei a fost a doua producție și prima mai de anvergură, ca să spun așa. Dar cum funcționează lucrurile? De exemplu, dacă faceți cu un copil care, nu știu, acum are 10 ani, când are 14 ani, îl înlocuiți sau? Nu, pentru că rolurile din Cartea Junglei pe care ei le joacă permit o marjă de vârstă destul de mare. Adică noi am pornit cu unii care aveau 8 anișori în momentul în care am construit spectacolul și acum, după 7 ani de zile de când îl jucăm, 15 ani, da. Și sunt permisive, pentru că e toată lumea aia, toată nebunia aia din junglă, cu maimuțe, cu lupi, cu vulturi, cu elefanți, în care ai toate categoriile de vârstă. Creșterea lor nu ne condiționează într-un fel în schimbarea distribuției. Evident, Cartea Junglei e și un spectacol test pentru cei care vin în școala noastră, în Ada Musical Academy, în sensul că în momentul în care simțim că sunt pregătiți să urce pe o scenă, Cartea Junglei e primul spectacol în care îi băgăm și dacă fac față rigorilor pe care le cere spectacolul, atunci e clar că sunt pregătiți să intre și într-un spectacol în care să aibă un rol mai important
să-i scoatem în față mai mult decât o facem în... Deci înseamnă că sub de fiecare dată sunt alți copii? Păi, din distribuția inițială de la Cartea Junglei, cu care am făcut spectacolul în 2018, mai sunt 2 oameni. Acel de puștul de care a zis că avea 8 ani, nu? Inițial și acum are 30, da? Și un alt puști care avea atunci 13 ani și acum are 20. Între timp e student la teatru. La UNATC. La Hyperion. Și acum are 20 de ani și joacă în continuare în spectacol. Evident că a migrat crescând dintr-un rol în altul. Aha, ok. Adică în primă fază juca un rol care era adecvat vârstei lui de atunci, după care a intrat în alte roluri în care vârsta lui se potrivește mai bine. Dar ce juca inițial? Inițial juca la lupi, la maimuțe, dar era în grupuri, iar acum joacă Hati, joacă Rama, joacă Shere Khan, pe care inițial l-am jucat eu și în momentul în care el a crescut am zis ești pregătit să intri în acest rol. Adică chestia asta îi și motivează într-un fel, pentru că ritmul cu care cresc la noi în școală le oferă posibilitatea să facă lucruri mai mult decât făceau inițial. Deci inițial a jucat și dumneavoastră în spectacol? Da. Și acum mai jucați? Acum nu mai joc. Nu, pentru că spectacolul e făcut gândit exclusiv pentru copiii din școală. Și am jucat inițial și eu și Adriana în spectacol, alături de soția, care e actriță, pentru a-i ajuta. Adică faptul că noi, profesorii eram acolo printre ei, eram cumva stâlpii de care ei se agățau tot timpul și orice moment de emoție, pentru că întâlnirea cu scena nu e o joacă, cel puțin în variantele de spectacole pe care le facem noi. Și atunci ei au nevoie să simtă că e cineva, un adult cu ei, stăpân pe situație, pe ce e de făcut acolo și au pe cine să baza. Iar încet, în momentul în care am văzut că se descurcă foarte bine, noi l-am retras din distribuție și eu și Adriana și am lăsat. Soția este tot la Teatrul Ion Creangă? Nu, ea este artist de independent exclusiv. Ah, ok. Dar știu că dumneavoastră am găsit o informație greșită. Ați jucat la Ion Creangă Cartea Junglei montată de ei? Am jucat la Ion Creangă Cartea Junglei montată de fratele meu, de Octavian Jigirgiu, ok, la care eu făcusem doar muzica și jucam în el, jucam Shere Khan. 2010, parcă sau ceva genul. Da, parcă atunci s-a făcut spectacolul. Am găsit pe site-ul teatrului, este ceva Old Teatrul Ion Creangă Band. Da. Deci ceva mai vechi. Pe care spectacolul Teatrului Ion Creangă s-a mutat la circ și s-a făcut o adaptare unde am trebuit să mai compun încă vreo 40 de minute de muzică pentru adaptarea de la circ, în care erau insertate și momente de circ. Iar după aventura de la circ, care a durat un an de zile, titlul a fost tras pe dreapta cumva de cei de la Teatrul Ion Creangă și câțiva anișori mai târziu ne-am gândit să-l facem noi într-o variantă nouă, pentru că varianta de la Ion Creangă nu era musical. Da. Dar noi, adică dumneavoastră și cine? Și fratele noastră mai avea voi implicare? Nu. Ok. Nu, el a fost implicat doar în proiectul făcut la Teatrul Ion Creangă, în care el era regizor, eu eram compozitorul și actor. O familie de artiști. Dumneavoastră, fratele, soția. Și soția fratelui e tot actriță. Cum o cheamă? Andreea Dalie. Andreea Dalie, ok. Da. E actriță și e profesoară asistentă, de fapt, la Facultatea de Teatru din Iași. Din Iași, ok. Da. Ca să închei subiectul pe soția noastră, în ce spectacol putem să o vedem? Puteți să o vedeți în momentul ăsta în Heartbeat the Musical, despre care o să vorbim, dar 9 mai, la Teatru Bulandra. Următoarea reprezentație, vede că vom mai fi și parteneri. Da, următoarea reprezentație va fi vinerea acum, într-o săptămână, la Teatru Bulandra. Apare pe 1 mai, deci nu vinerea asta, vinerea viitoare. Exact. În Heartbeat the Musical, o puteți vedea în Cinderella the Musical. Tot al nostru. Da, proiectele în care era implicată s-a retras ușor din ele pentru că cele pe care le-am făcut noi au necesitat foarte multă muncă și implicare și fiind noi doi suntem oamenii de bază în instituția asta numită Eating Dream Theater și pentru că dincolo de montare suntem și producătorii spectacolelor,
munca din spatele spectacolului e una extrem de amplă și atunci a trebuit să ne dedicăm exclusiv acestui lucru și cariera ei de actriță este focusată în mod special acum pe ce înseamnă Acting Dream Theater. Bun, am ajuns la Heartbeat. Ați început să spuneți. Spuneți în primul rând povestea spectacolului Heartbeat. Povestea spectacolului Heartbeat e aparent una banală, să zicem așa, pentru că pleacă de la o poveste de dragoste dintre doi tineri, un el și o ea, proveniți din medii diferite, doar că povestea asta aparent banală, da, s-au întâmplat în toate poveștile aproape, sunt insertate câte o poveste de dragoste. În povestea noastră determină foarte multe lucruri extrem de actuale. Ca să fiu și mai clar de atât și într-un fel să lămuresc niște comentarii din online venite de la oameni care n-au apucat să vadă spectacolul, dar care doar au văzut din postările noastre pe scurt povestea. E vorba despre o familie de români versus o familie de romi. Doar că cele două familii ajung să se trezească în același cartier despărțite doar de un gard. Sunt vecini perete în perete, ca să zic așa, unul cu celălalt. Gard în gard. Gard în gard, da. Și băiatul familiei de români o cunoaște pe fata familiei de romi, se îndrăgostesc, dar că evident că nu toată lumea e de acord cu această poveste de dragoste. Un fel de Romeo și Julieta. Un fel de Romeo și Julieta contemporan, doar că tipul de conflict e puțin altfel decât în Romeo și Julieta. Și tratează teme extrem de actuale. Vorbim de rasism aici, vorbim de felul în care ne raportăm la oamenii din jurul nostru, la imaginea unui om care până la urmă nu întotdeauna este ceea ce înseamnă omul pe interior și ce presupune el ca individ. Sunt foarte multe lucruri cu care oamenii se vor regăsi în povestea asta. Pentru că conflictul care stă la baza spectacolului e unul puțin mai amplu, pentru că e vorba inclusiv de o gașcă de prieteni, o gașcă a românilor, ca să spun așa, în care există o ea pe nume Sara, îndrăgostită de băiatul român. Băiatul român se întoarce de la studii de străinătate și e așteptat în gașca lui de prieteni din România să revină de acolo și evident că această Sara îl așteaptă ca pe iubitul ei. Ori pe el îl ia prin surprindere această abordare și mai mult de atât se aruncă în dragostea asta către Eli, către fata familiei de romi, fără să-și pună problema că el ar fi implicat în alt tip de relație. Și atunci conflictul se naște și între prietenii lui, se naște și între părinții celor două familii, are implicații destul de ample. Și o dublă presiune socială. Da. Apar conflicte, nu conflicte, apar situații extrem de diverse, inclusiv comice. Pentru că există un personaj în spectacolul ăsta, Camilo se numește, este tatăl familiei de romi, care abordează toată povestea în primă fază într-o cheie comică, ca să spun și mai actual, ușor de miștocal, așa, pe stilul lor, pe genul lor. Și apar momentele astea comice în spectacol total neașteptate, adică un moment de tensiune în care ai senzația că unuia dintre personaje se va face rău de tensiunea acumulată în scenă, apare acest Camilo care rupe totul într-o cheie venită de nicăieri, așa, parcă de nicăieri, dar foarte împământenită și foarte viabilă în poveste. Da, întrebare. Actorii care interpretează familia de romi sunt romi? Nu. Nu? Nu. Ok. Am avut o colaborare la un moment dat, dar din păcate a trebuit să se retragă pentru că implicarea ei în tot felul de proiecte nu i-a mai permis să fie în proiectul nostru. A fost Carmen Simionescu, care a jucat... Fata lui Adrian Minune? Fata lui Adrian Minune, care pentru oamenii care nu știu a făcut și teatru.
Da, și are și voce, că e moștenire. Are și o voce extraordinară și... E moștenire, aia nu puteți să nega. Da. Și eu care am lucrat extraordinar, adică am avut surpriza de a cunoaște un omuleț minunat, pe care de câte ori l-am întâlnit, l-am luat în brațe și m-am bucurat să-l văd. Iar la lucru a fost extraordinară, de o deschidere și de o umilință și în momentul în care am stat de vorbă cu ea și am explicat ce ne dorim de la personajul ăsta și care e tipul de abordare pe care ar trebui să-l aibă și văzând felul în care se conturează personajul ei, a căpătat încredere și s-a aruncat, a mers până în pânzele. Era deja absolventă când a intrat în proiect? Da. Ok. Da. Noi sperăm să revină. Acum, din păcate, timpul nu mai permite să facă asta. Da, e proiectul, într-adevăr, da. Da. Dar era singura, deci alți actori de nie română, nu? Nu. Ok. Singura. Pe care noi am chemat-o în proiect pentru că ne-am dat seama că e extraordinar de potrivit de proiectul ei. Era și cu voce, că este, fii și musical trebuie să ai și voce. Da, corect. E un criteriu esențial. Esențial, care stă la baza stabilirii distribuției finale. Rolul ei acum este interpretat, rolul lui Eli, este interpretat de Daria Crișan, fata lui Cătălin Crișan, pe care probabil că foarte mulți o cunosc deja pentru că e pe val acum muzical. Da, am să cunoscut, da. Da. E absolventă de actorie, a terminat acum 2 ani licența la UNEATC și cu care noi am mai colaborat și colaborăm și într-un alt spectacol, în Cinderella de Musical, joacă rolul principal. Cinderella Cenușăreasa? Cenușăreasa, da. Dar de ce? Sau acum sari la una alta. De ce Cinderella și Cenușăreasa? Și o problemă de titlu. Sincer, a pornit de la faptul că în piață mai exista Cenușăreasa și am vrut cumva să-i dăm o notă personală. De am plecat pe varianta în engleză. Era musicalul Cenușăreasa, adică nu mai era un musical, nu? Nu, e singura variantă de musical. Așa ni s-a părut nouă mai în trend în momentul ăsta, mai ales că tinerii de cele mai multe ori vorbesc rongleza, cum spun ei. Da, dar nu cei foarte tineri, că Cenușăreasa mă gândesc că pentru 8, 10, 12 ani cu precădere, nu? Da, dar să știi că titlul, faptul că am ales varianta în engleză nu a fost un impediment pentru cei care au ales să vină să vadă spectacolul și se bucură de un real succes. Revenim un pic la Hard to Beat. Data următoare, pe 9 mai, va fi la Teatrul Bulandra. La Teatrul Bulandra, la sala Liviciului. Sala Izor, adică. Da. Bun. Știu că s-a mai jucat și la operetă, s-a jucat și în alte părți. E vreo diferență când se joacă la operetă, când se joacă la Bulandra sau în alte părți? La Bulandra va fi o premieră. Acum îl jucăm pentru prima oară la Bulandra, până acum l-am jucat doar la operetă. Cu siguranță va fi o premieră, în primul rând, pornind de la spațiu. Spațiul operetei, scena operetei e o scenă foarte mare. Scena Teatrului Bulandra e mai mică și cred că va fi un plus pentru spectacol în sensul intimității pe care o va avea spectacolul fiind sala mai mică și scena implicit mai mică. Adică cumva publicul va fi mai aproape de actor decât la operetă. Am ales, n-am renunțat la ideea de a mai juca la operetă. E un spectacol care se poate juca în foarte multe locuri și am ales să ne plimbăm cu el prin toate instituțiile care acceptă să ne primească. A fost și în provincie? Nu, urmează, probabil din toamnă urmează să plecăm într-un turneu cu el în țară. Avem tot felul de cereri și de la Iași, și de la Cluj, și de la Timișoara și... Te bănesc că nu prea sunt, adică musicalurile e o efervescență, acum dar mi se pare mai mult în București. În țară, într-adevăr, nu prea sunt musicaluri. Sunt pe partea de teatru maghiar. Acolo am văzut musicaluri și am văzut musicaluri bune, din păcate neștiind limba, mă bucur doar un sfert sau jumătate. Deci că La bariera de limbă nu te lasă să te bucuri pe deplin de... Stau tot timpul cu ochi în supratitrare. Da, așa este. Noutatea, dacă vrei, în producțiile astea pe care le facem și în Heartbeat, în mod special. Heartbeat e primul musical românesc cântat 100%. Nu se vorbește absolut deloc, se cântă de la cap la coadă. Toată povestea este cântată. 2 ore jumătate, privești o poveste în care la un moment dat nici nu mai percepi
faptul că privești un spectacol cântat, pentru că povestea te ia atât de tare cu ea, încât nu te mai gândești că omul ăla vorbește pe note, nu vorbește cum suntem obișnuiți. E o structură nouă pentru teatrul românesc, adică e cumva inovatoare. Afară se întâmplă, sunt muzicaluri. Exact. Destul de multe care aleg formula asta cântat 100%, cântat de la cap la coadă. La noi, cele mai multe muzicaluri au fost cumva formula clasică, în care cântăm, vorbim și adică inserții muzicale în... Și cât de vechi este Heartbeat-ul? Cum? Cât de vechi este? Când a pornit? Să lucrăm la el am început în 2020. Premiera oficială a avut loc pe 17 decembrie 2022. Adică am 2 ani de zile. S-a prins și pandemia toată. Păi cumva pandemia ne-a provocat să scriem. Da, aveam gândul de a scrie un musical cântat integral de niște ani de zile, dar nu găseam timpul necesar, pentru că să dezvolți din zero o poveste nu e tot. Are și pandemia beneficiile ei, da? Da. Și am zis acum, dacă tot s-a oprit totul pentru noi, dacă la teatru, hai să facem ceva, pentru că în momentul în care se termină toată nebunia cu pandemia, să ieșim cu un produs nou pe piață. Și de ce n-ați mai ieșit cu alt proiect de atunci din 2022, 100% musical? Am mai ieșit cu un spectacol de familie, Eliza se numește. Dar e tot 100% musical? Nu e cântat integral, dar e cântat 80% e cântat și 20% vorba. Și ăsta e un spectacol de familie, Eliza, pe care publicul poate să-l vadă. Următorul spectacol este pe 6 iulie. Iulie la Opereta. La Opereta, ok. La Teatrul Național de Operetă și Musical Ion Dacian. Frumusețea e că e un spectacol cu o distribuție preponderent de copii. Tot de la școală? De la noi, de la școală. Sunt 10 copii cu vârste între 9 și 13 ani. Absolut senzaționali. Adică... Jucați și dumneavoastră? Nu. Nici soția? Soția, da. Soția, ok. Sunt 13 actori în distribuție. E Andrei Pușcașu, care e student la teatru, e David Gighergiu, băiatul nostru, care e elevul nostru de la 8 ani, când are 17 ani. Și puțină e? E în clasa 11-a. Și vrea să devină și actor? Asta își dorește, să facă facultatea de teatru și s-a îmbolnăvit, a luat microbul ăsta, nu mai putem scăpa. De 2 părinți actori n-avea ce să iau. E adevărat. Și cu unchiul regizor și cu... Da, e o familie de artiști, ne place foarte mult zona asta și el se regăsește foarte tare, se simte împlinit. Bine, putea să vrea să devină regizor, putea să... Asta știe niciodată, adică... Da, evident. Că și de asta ați început actor și... Exact, ușor, că pe măsură ce descoperi lucruri îți dai seama în ce măsură te bucură și dacă îți dorești să te dezvolți cât îți plac, corect, în direcția respectivă. Întorcându-ne la producțiile noastre, sunt 4 la număr acum. Deci Eliza, Heartbeat, Cartea Junglei. Cartea Junglei, corect? Și Cinderella. Și Cinderella, ok. Și suntem... Cinderella că se mai joacă? Pe 1 iunie. 1 iunie, deci copil. Ok, frumos. Pe 1 iunie o să jucăm 2 spectacole. De la 11 dimineața vom juca Cartea Junglei și Cinderella de la 7 seara. Ambele se joacă la Teatrul Național de Operetă și Musical Ion Dacian. Operetă, ok. Da, am zis fiind ziua copilului și știu că... E liber, majoritatea, nu liber. Oricum, cred că într-o duminică anul ăsta. Nu ne-am uitat pe calendar, da, vă cred. Deci eu cu ele am făcut și dacă era în timpul săptămânii, pentru că e zi liberă, același lucru l-am făcut, dar am zis să facem o bucurie oamenilor care sunt în căutare de activități frumoase pentru copii, iar cele 2 spectacole sunt genul de evenimente la care îți dorești să te întorci. Adică la Cartea Junglei și la Cinderella sunt oameni care au venit să le vadă de 2-3 ori, la Cartea Junglei și de 4 ori. Cred că e spectacolul nostru care reușește să facă inclusiv turism cultural, în sensul că au venit oameni din provincie să-l vadă și s-au reîntors să-l revadă, pentru că e un spectacol foarte frumos și e un boost de energie venit din scenă de la cei mici și cei mari, foarte frumos, te încarcă. Cartea Junglei l-a jucat mai multe lucruri, că de pildă eu l-am văzut la Excelsior. Da, Cartea Junglei a pornit, a avut premiera la Palatul Național al Copiilor, după care l-am mutat la, cum se cheamă, pe Ripscani.
Dar nu de la Rapsodia. La Rapsodia. După aia ne-am mutat la Excelsior. Cum am văzut eu, îi cunosc. Da? Și de la Excelsior un fost director de la operetă cu care m-am întâlnit, m-a întrebat într-o discuție despre Heartbeat. Tu ești cel care a făcut Cartea Junglei? Da. Spectacolul e al tău? Da. Vreau să-l aduci să-l joci aici. Și am zis de la 180 de locuri la Excelsior să vin la o sală de 550 de locuri și el a zis da. Crezi că va funcționa? Și el a zis fii sigur. Și de când îl jucăm la operetă, cred că avem deja 2 ani și ceva, o dată sau doar de 2 ori nu a fost sold out. Adică ne-a luat și pe noi prin surprindere. La Excelsior știu că era sold out. Da. Dar cum e? Sala La Excelsior, întotdeauna când puneam spectacolul de la 7 seara, se vindea extrem de repede și mai puneam un spectacol de la 4 și jucam 2 spectacole pe zi. Adică, de exemplu, nu Cartea Junglei, Familia Adams este sold out. Da. Din păcate, Familia Adams e un spectacol care merita o sală mai mare. Da, pentru că se vinde foarte repede, sunt foarte mulți care își doresc să-l vadă pentru că e un spectacol foarte bun. L-am văzut, deci. L-am văzut, sigur că da. E păstratul meu în Excelsior. Eu am zis tot timpul, există Familia Adams și există restul Excelsior. Pentru bine, adică... Da, e un spectacol extrem de bun și Răzvan a făcut o treabă extraordinară. Eu sunt și atașat când mă uitam când eram mic la serial, la Familia Adams. Pentru mine e și o chestie un pic nostalgie și... Da. Aici sunt spectacole în piață foarte frumoase de musical pe care oamenii... Ce musical-uri ne mai puteți recomanda de pe piață? Nu știu câți oameni au fost să vadă Shrek. N-am văzut Shrek. A avut premiera la Sala Palatului și acum l-au mutat la Opera. Da. E un musical de văzut. Dar ce companie îl produce? Știu că e o coproducție, dacă nu mă înșel, între Musicals sau nu știu cum e, Musicali, nu mai țin. Ok. Nu vreau să spun prostii. Da. Dar știu că e o coproducție într-o companie de stat, dacă nu mă înșel, cred că între operetă și o companie privată. Opera, pardon. Da. Și o companie privată. Da. Hai să ne întoarcem puțin la Heartbeat. Pentru că... Ca să terminăm aici cu recomandările. Da, cu recomandările de spectacole. Musicalul ăsta, in-musicaluri, Adamsul, iarăși mă întorc la el pentru că e un spectacol pe care îl recomand tuturor oamenilor. Răzvan Mazilu s-a specializat pe... Da. La Opera Comică se mai întâmplă niște spectacole. Matilda. Am auzit, n-am apucat să-l văd, dar am auzit de Matilda. S-a jucat weekendul ăsta. Da, și din ce știu, cred că a fost ultimul calup de spectacole din stagiunea asta. Adică da, și am înțeles și mie. Îl vor lua în toamnă, probabil. Ei ziceau că cineva îmi zicea de acolo că e posibil să mai pună vara reprezentații speciale, ceva de ce se poate. Da. Că momentan nu mai e nimic stabilit. Nu l-am văzut, dar am auzit că e foarte bun și am încredere în cei care mi l-au recomandat. Cum se cheamă? Tot la Opera Comică. Ce lapsus am? Rock. School of Rock. Ok. Da, care iarăși am înțeles că e un musical foarte frumos și în care sunt copii care performează foarte bine. Pentru că e un musical extrem de complex și are zona asta de copii adolescență destul de bine cuprinsă și am înțeles că e un cast foarte frumos și foarte bun acolo. Există spectacole în piață pentru care oamenii să iasă din casă și să meargă să le vadă, chiar dacă fenomenul ăsta al muzicalului la noi e oarecum la început. Dar de ce? De ce? Pentru că cred că motivul principal e faptul că nu avem o școală de musical și toți cei care... nu? Da, mă refer la nivel de facultate. Deci ar trebui o facultate de actorie musical, da, pentru că e o specializare cu totul altfel. Există doar un master de musical la noi în țară, care se întâmplă la facultatea de teatru din Târgu Mureș. E Târgu Mureș. Dar e maghiară sau română? E română, care îl face Felicia Dalu. Felicia Dalu fiind o profesoară absolut senzațională, de la care și eu și Adrian am învățat foarte mult. Am avut șansa să colaborăm cu ea. E unul din oamenii care au făcut musical afară și când spun afară mă refer în primul rând la Germania. Asta vreo 10 ani de zile și a lucrat, iar pentru cei care nu știu, după Anglia, Germania e a doua industrie de muzical din Europa, ca amploare și ca nivel de
finanțare și tot ce se întâmplă pe partea asta de dezvoltare a muzicalului. Iar Felicia știe fenomenul ăsta extrem de bine din toate perspectivele lui, pentru că ea e coregrafă, a și jucat în el, a și regizat muzical și de la ea am învățat foarte mult și face acest master pentru care eu la un moment dat i-am și scris muzică pentru o licență pe care voia să o facă la master, un text după Doi pe o bancă. E un text în două personaje. Eu l-am văzut l-am văzut și cu Bendeac, l-am văzut și cu Florin Firescu și cu cine mai era. Nu cred că vorbești de varianta veche de la Notara. Da, pe la Notara. Era cu Emil Hosu și cu Catrinel Dumitrescu. Nu. Era și cu Florin Firescu, cred că era Florin Firescu și cu mai știu cine era, n-am văzut. Nu, n-am văzut pe varianta asta. Și mai era cu Bendeac la comedie. Da, cred că încă se joacă cel de la comedie cu Bendeac și cu Ileana Buzeanu, da. Cu care am lucrat într-un musical la un moment dat cu Ilona. Cu Ileana? Da, e cântă extraordinar Ilona. Că dacă o să ziceți de Bendeac, mă miram gândesc. Nu pare că are vocea total. Nu știu dacă are sau nu, dar cu Ilona am lucrat la un moment dat într-un musical, Cântec pentru Tișa se numea. Și acolo ne-am întâlnit, m-am și întâlnit pentru prima oară cu Felicia Dalu, că de la ea plecasem și de la necesitatea acestui... Bun, dar ideal ar fi să fie o specializare tip master sau să fie efectiv o specializare de licență? Ideal ar fi să existe o specializare de licență. Pentru că genul acesta muzical presupune actorul complet complex. Necesită foarte multe resurse. Dincolo de faptul că trebuie să ai voce, să cânți bine, să ai șansa să lucrezi cu un profesor de canto care să te învețe tehnică specială de musical. Iar noi în țară avem un singur om care are doctorat pe tehnica asta de musical. Claudia Haniuc, care a fost solistă la operetă și care și-a făcut doctoratul la UNATC și care și colabora cu UNATC într-o perioadă. Acum e mai în vârstă, nu-i mai permite nici timpul, nici vârsta să mai facă asta, dar este, din punctul meu de vedere, cea mai bună pentru genul ăsta de canto musical. Ai nevoie de o pregătire fizică specializată, pentru că nu e ușor să cânți și să dansezi în același timp. Cum se zice pe românește, să te țină plămânii. Exact. Da. Adică e clar că trebuie să ai un anumit tip de antrenament, altul decât la teatru de vorbă. Tipul de interpretare e un pic altfel în teatru muzical. Trebuie să ai acel tip de naturalețe în care faptul că treci din vorbit în cântat nu transformă lucrurile în ridicol, ci din contră le potențează, adică muzica vine ca un argument în plus la lucrurile pe care le spui. Și atunci toate lucrurile astea e important să le înveți de la zero, în școală și de tânăr. Se chiar pentru tineri absolvenți de UNATC pasionați de genul ăsta muzical, dar cei mai mulți învață cumva din ceea ce văd pe afară și din interacțiunile cu puțini oameni care s-au dezvoltat pe zona asta de teatru muzical. Bun, dar întrebarea este, dacă ar apărea acum o specializare la licență, un tânăr de 19 ani ar zice, sunt ține musical-ul, mă de să specializarea, nu mai vedem la actorie? Eu cred că ar fi un moment în care ar exploda piața de muzical de la noi, în momentul în care ar exista o pepinieră specială venită din UNATC sau din orice altă facultate. Eu mă gândesc mai degrabă, nu știu, că mediul privat ar putea să facă chestia, nu să vă duceți la Hiperion, să zicem, să ziceți, uitați, e o grupă, să duc 4 ani de zile. Ne-am gândit la un moment dat, adică Felicia ne-a și curtat, ca să zic așa, și pe mine și pe Adriana să mergem la Târgu Mureș. Să mergem la Târgu Mureș, să creăm o clasă de licență. Dacă ar fi una în București, nu știu. Da, și bună, mi s-a părea mult mai comod. Facultatea în Târgu Mureș și o facultate care îți oferă foarte multe și care are profesori foarte buni. Singurul impediment, ca să zic așa, e că e un pic cam departe. M-a sunat acum de curând Felicia, am vorbit cu ea și îmi spunea că în toamnă face o grupă nouă pentru master și eu știind ce face Felicia și văzându-i o generație ieșită de la ea de la master, le recomand tuturor tinerilor care vor să se dezvolte în ramura asta a teatrului, vor să câștige lucruri pe fața de teatru muzical, să meargă la acest master pentru că își vor mulțumi
pentru investiția pe care o fac. Și eu mă gândesc că o universitate precum Hyperion ar putea să zică, noi venim cu ceva nou, ceva original, teatru muzical. E adevărat. Adică, cu ce atrag eu absolvenților să vin la un ATC? Cu ceva diferit. Să vii cu altceva. Așa este. Și mi se pare că Hyperionul are și resursele necesare să înființeze o secție de genul ăsta. E nu culesc. Eu zic doar la modul ideal, ca să zic așa. Dar noi am lucrat cu absolvenți. Da, Hyperion, avem copii care au ieșit din școală și au intrat și la UNATC și la Hyperion și știm cumva ce se întâmplă pe acolo și cred că și-ar permite la nivel de resurse. Ideea că, din păcate, Hyperion a rămas singura privată din București. Da. Stiuhare nu mai erau altele sau desfințate. Ecologiștii mai erau numai. Ecologica nu mai există de mult, da. Ultima care s-a și desfințat a fost Spiruharet. Da, e singura. Cumva e singura concurență a UNATC-ului, ca să zic așa. La Erba privat. Da, poate fi. Nu știu, poate n-aude cineva și se gândește. Nu știu, o universitate care nu are momentan actorie ar putea să-și facă. Ideea că Stiuharet are în continuare, unde avea și actorie, are în continuare muzică, pedagogie muzicală. Adică ei ar avea, nu știu, și profesori inclusiv din partea cealaltă de muzică. Da, nu se știe niciodată. Oricum, fenomenul ăsta al muzicalului e, din punctul meu de vedere, foarte la început la noi. Adică suntem cumva pionieri. Dacă ar fi să, nu știu, să facem o paralelă cu viața, undeva încă nu suntem înțărcați. Pe partea asta. Adică... Eu mă vine totuși că se dă școala generală. Nu. Suntem foarte devreme. Și îți dai seama de lucrul ăsta în momentul în care vezi producții de afară. Și îți dai seama nu doar neapărat ce capacitate actoricească au, ci ce capacitate de producție au teatrele de afară. Adică în momentul în care te uiți la ce se întâmplă pe Broadway sau pe West End și vezi ce tip de tehnică, de scenotehnică au teatrele dedicate muzicalului, te gândești când vreodată... Da, întrebarea e alta. La ce prețuri sunt la bilete la acel musical? Da, e foarte adevărat, dar în același timp vorbim de teatre care fac turism cultural la nivel mondial. Adică știm cu toții că și pe Broadway și pe West End vin oameni din toată lumea să vadă producții și își permit să aloce bugete importante pentru fiecare producție în parte, așa cum știu că oamenii vor dori să dea, nu contează că dau 100 de lire sau 150 sau 200 de lire să vadă o producție în un anumit calibru. Da, în România ar da cineva 1000 de lei. 200 de lei înseamnă cam 1000 de lei, nu? Poate mai mult. Mai mult. Bun, hai să zicem 1000 de lei. S-ar vinde o subdabă? Când s-a făcut Fantoma de la Operă, acum ultima variantă care s-a jucat chiar la operă, prețul biletelor varia între 750 și 300 și ceva și au fost 15 spectacole. 750 de lei? Da. Și 3000 și ceva? Nu, și 300 și ceva. Adică, să zic, 100 și ceva de lire până la 80 de lire, să zic, nu știu exact. Da. Undeva pe acolo. Și toate cele 15 reprezentații care s-au jucat în 3 calupuri de câte 5 au fost sold out aproape instant, adică se scoteau la vânzare și se vindeau a doua zi, dacă vrei să mai intri, mai găseai câteva locuri pe la Cucuribu prin spate. Tocmai de aia, pentru că știau că vor fi un număr limitat de reprezentații. Eu sunt convins, și aici încerc să fiu și cică contraintenționat, sunt convins că pe o stagiune întreagă s-ar putea epuiza, nu știu, după 5, 6, 7, 8 reprezentații. Probabil, da. Știi cum e, fiecare are propria strategie de marketing. Iar opera, din punctul meu de vedere, are și avantajul oricum nu are bilete ieftine și are și un public propriu. Da. Care cumva a fost aprească. Cine intră pe site-ul operei? Oamenii care intră în conferență. Corect. Așa e. Da, eu zic că dacă s-ar întoarce acum, de exemplu, să facă din nou câteva spectacole de Fantoma de la Operă, s-ar bucura de cel succes. Adică cred că la fel de bine s-ar vinde. E adevărat că e genul de titlu pe care merită să-l bagi în stagiune, adică să-l faci câteva ori pe stagiune și să-l ții câțiva ani în stagiune. Aici e vorba doar de ce înseamnă să aduci o franciză de afară și o franciză de nivelul ăsta, pentru că Fantoma de la Operă are o franciză pe 3 nivele de nu performanță, ci de cum să spun, finanțare, ca să spun așa, de amploare. Și asta ce nivel e? A fost franciza premium. Adică le puteți explica? Cea mai scumpă dintre ele. Au venit cu varianta în care, pe care tu o cumperi
și în care n-ai voie să faci nimic fără acordul celor de afară. Mai mult de atât, cei de afară, în momentul în care vrei să faci franciza premium, vin aici să supervizeze tot procesul de producție, de creație, vine cu o Biblie, o franciză de genul ăsta, pe care tu trebuie să o respecti aproape la punct și virgulă. Evident că sunt niște marge în care îți dau voie să te exprimi și tu creativ ca regizor, dar în cea mai mare parte francizele premium trebuie făcute ca acolo. Dar ce limba a fost în engleză sau? Nu, în română. În română. Aici, da, inclusiv când faci traducere, trebuie să le... Da, întotdeauna se aprobă. Unde ați văzut Chicago făcut ca să juca la circ? Nu, am văzut varianta care s-a făcut acum mulți ani. La TNB. De la TNB. Ok, vreau să vă zic despre asta, dacă erau curios de păreri. Nu, n-am văzut-o, doar am auzit niște păreri. Se mai joacă acum. Și da mai, nu știu. Am sentimentul că coincide cu ceva, cu un spectacol de-al nostru sau ceva de genul ăsta. Intenționez să merg să-l văd, că am văzut că e într-un soi de stagiune acolo, adică îl programează destul de des și o dată la 2-3 luni, pentru că oricum au la dispoziție un spațiu de 4500 de locuri. 4500 de locuri, dar Circul Mare și alte, adică le dau un weekend, mai e cu un weekend, da. Intenționez. Varianta făcută cu mulți ani la TNB mi-a plăcut foarte mult, adică era și începutul cumva. Da, e impresia că tot fel de franciză este și Chicago. Da. Păi și Adamsul e franciză și toate producțiile care vin la noi venite de afară, toate sunt francize, toate sunt cumpărate și Cinderella de acolo. Nu. La noi e altceva. Noi avem o încăpățânare, pentru că suntem atât de pasionați de povestea asta cu muzicalul. Producțiile noastre sunt originale din punctul ăsta de vedere. Adică noi luăm poveștile și facem readaptare pe scenariu, readaptare pe libret și muzică compusă originală pentru fiecare producție în parte. Da, ne v-ați vedea regizând o chestie tip Fantomas la operă, la modul ăsta. Vine cineva să vă supervizeze la regulă? Da, la un moment dat mi s-a propus, dar s-a renunțat la proiect între timp din cauze financiare, să ne gândim să vin să regizez Lion King-ul. Vrea cineva să cumpere franciza. Doar că e destul de complicat și băietul se împalmă, adică am fost de acord. Cu cine? Cu Disney, România, cu cine? Nu, ei negociau, erau niște producători care vreau să-mi facă și Disney-ul, adică ei sunt deținătorii de drepturi. Da. Evident că mi-ar plăcea la un moment dat să regizez o franciză de asta foarte mare de afară. E o provocare pentru orice regizor. Dar știam și că vine cineva să vă spună așa e prea diferit, trebuie să... În prima fază aș vrea să văd exact ce presupune toată povestea asta, pentru că n-aș vrea nici să intru în zona în care creatorul din mine să fie ținut cu cătușe, să nu fie lăsat să facă nimic. Da. De-aia e frumoasă meseria asta, pentru că lași creierul să-ți burde pe partea de creativitate și să vii cu noutate. De-aia ne-am încăpățânat noi și mergem pe musical-uri originale, pentru că în felul ăsta avem toată libertatea să le creăm așa cum le visăm noi, fără să fim condiționați de absolut nimic și nimeni. Și suntem cumva pionierii în povestea asta. Între timp au mai apărut oameni care au început să scrie muzical românesc, dar noi facem asta din 2016. Adică mai avem puțin să fac 10 ani de când am început. Da, ați avut la început filma sau erați compania? Am avut de la început. Ok. Da. Când am anunțat pe Facebook, am primit niște întrebări din public și una dintre întrebări era când sau dacă v-ați gândit vreodată să regizați și un musical film. Un musical românesc, dar film, care să rămână. Pentru că întrebarea era, eu nu sunt din București. Și că aș vrea să văd și un musical al dânsului, dar aș prefera să fie film, că la mine la spectacol de teatru nu prea ajung. Păi atunci o să-i spun așa celui sau celei care adresează întrebarea asta. Heartbeat the Musical, deși e un spectacol de care nu foarte mult lumea a auzit, pentru că încă e tânăr, încă e în fașă, ca să spun așa. Acum a început să facă primii pași. A atras atenția unor producători care vând teatru în online pentru comunitățile de români de afară și nu numai. Și au venit și l-au filmat și acum sunt în etapa de postproducție în care
să mai pun ultimele tușe. Să fie pe acelea video on demand. Va intra pe niște platforme de streaming, adică oamenii care își doresc să ne vadă spectacolele. Tocmai de curând am primit o propunere și pentru Cartea Junglei să vină tot la fel niște producători să-l filmeze și să-l pregătească pentru online. Evident că în momentul ăla va deveni un produs universal pentru că el, chiar dacă se joacă în română, se va bucura de subtitrare în mai multe limbi și atunci vor avea... E foarte important pentru că acum școlile sunt dotate și ar putea să ruleze într-o școală pur și simplu să-l pună și să-l proiecteze și să vină copiii. Da. Și ar fi foarte, foarte util. Dar întrebarea rămâne. Film v-ați venit vreodată să regizați? M-a întrebat la un moment cineva dacă nu vreau să fac din Heartbeat film, pentru că subiectul e foarte permisiv în direcția asta. Doar că nu știu dacă eu m-aș băga să regizez film, pentru că aici vorbim de cu tot o altă școală, aș căuta un regizor de film. Să fiți ca regizor. Da, și să fiu co-regizor sau un soi de asistent, ca să spun așa, pe partea asta de regie de film. Păi mă gândesc că ar fi un regizor care s-a ocupat de partea de film și noastră pe partea de cântat de musical. Da. Deci v-ați împărți, nu v-ați... Fiecare să se ocupe de el de partea de decupaje, de tot ce presupune regia de film și eu să mă ocup de tot ce conțin cadrele, ca să fac la nivel de actorie, de... Și mai ales de partea de vocal. De vocal, da. Da. Avem în calcul să facem asta și probabil că se întâmple. Da, dar dacă vreți să transformați, adică gen Heartbeat-ul, să faceți un altul care să fie doar film. Nu m-am gândit să scriu un scenariu exclusiv pentru film, dar nu se știe niciodată. Deocamdată toate planurile mele sunt în direcția asta a teatrului muzical. Ați spus că ați început cu un spectacol, cum se chema primul spectacol? Departe de casă. Departe de casă. Asta să faceți din el la film, ca oricum se mai joacă, nu? Da, poate fi o variantă. Mai ales că nu s-a făcut la noi. Musical românesc nu știu să se făcut. Că iată să le cu Zăronica, Fata Bună și... Da. Dar de la ele nu, într-adevăr. Da, au mai fost la un moment dat, acum 17 ani, când am scris primul musical, prima muzică, de fapt, pentru un musical românesc, Supermarket se numea, scris de Teo Hergelegiu. Am văzut o montare la companii teatrale, m-am uitat că se cheamă Teatrul în Culise, că iau și o școală de actorie. Așa, exact ăla e. Și am văzut montarea cu absolvenților. Da, făcut de Cristian Bajora. Cristian Bajora, da. Așa. În 2018, E jucat atunci la Divertalix Sky. Sus, se chema Artist Cafe. Da, eu l-am văzut, m-a chemat, m-a invitat la premieră, l-au scos la Teatru Arca, cel care era la... mai de mult, da, eu l-am văzut în varianta 2018 cu observențe de atunci, 2019. Neha era deja Teatru Arca. Ăla e primul musical românesc care s-a scris la noi. Teo Hergelegiu, Teo personal, adică vreau să-și aduc aici, adică da. Cu Teo am lucrat și la Heartbeat. Da? Da, eu am conturat povestea și după aia când am început să scriem libretul, adică să versificăm toată povestea asta pe scene, Teo a fost cel care m-a apelat pentru că Teo e omul care m-a adus pe mine în Teatru Independent Bucureștean. Eu în 2002 am venit în București și în toamna lui 2002 am cunoscut-o pe Teo printr-o colegă de la teatru și m-a luat în primul proiect independent și eu eram obișnuit de la Iași cu independentul, nu știam cu ce se mănâncă în București, iar Teo m-am prietenit atât de bine încât nu m-am mai despărțit de independent de atunci, adică sunt 23 de ani de când fac teatru independent în București și e unul din omuleții... A lucrat și la câteva filme cu scenarist, nu mai știu. Da, și scris scenarii... Deci de-aia, că te-a colaborat pentru un film chiar cu ea. Păi, de asta vă spusesem de Supermarket, pentru că Supermarket, după ce l-am făcut, după ce a ieșit spectacolul, Maftei, regizorul de film, a văzut spectacolul și a mers la Teo și a zis: eu să știi că vreau să fac film. Și s-a și întâmplat scenariul de film, a și mers pe la niște producători de pe afară să le propună scenariul, să îl facem film, dar din păcate nu s-a mai materializat. Da, scenariul dacă există, e mult mai ușor să faci un film cu scenariul deja existent. El există și se dezvoltase într-o direcție foarte frumoasă. Bine, acum ar trebui adaptat cumva zilelor noastre. E mai...
acum 3 zile am vorbit cu Teo și am vorbit despre Supermarket și am zis că ea ar relua spectacolul ăla, dar ar trebui să rescrie mai bine de jumate din el, pentru că el, în momentul în care a fost scris, consumismul era într-un fel, iar acum e ca și cum respirăm. Adică oamenii nu mai percep la fel, face parte din rutina noastră zilnică și impactul n-ar mai fi același. Și atunci ar trebui cumva schimbată. Un spectacol care se petrece în anii 90. Că Supermarket parcă în anii 90 e scris, nu? Cam așa. Textul inițial. 2000. Da, pe acolo. Un spectacol care se petrece în anii 90 poate avea succes tocmai că e și un pic de istorie în el, nu? Da, dar nu știu dacă percepția publicului ar fi așa. Gândindu-mă la faptul că el atunci băga în ochi ceva ce era foarte la început. Nebunia asta a consumismului, a alergăturii prin mall-uri, prin marketuri, prin peste tot. Acum oamenilor nu se mai pare nimic ieșit din comun și nu mai există trecerea aia de la prefer să mă duc într-un parc la hai să mergem în mall. Acum am mers în mall, e o rutină zilnică și atunci nu cred că ar mai fi același impactul asupra celor care l-ar vedea. Dar probabil că se poate găsi o cheie prin care să fie așa un soi de remember a vremurilor pe care le-am trăit. Din culiștea mea noastră 91. Da. Zicea să revenim un pic la Heartbeat. Să ne întoarcem la Heartbeat, că vorbeam mai devreme și de Teo, cu care am lucrat. Heartbeat-ul ăsta e un produs, tu n-ai apucat să-l vezi, nu? Nu, acum pe mea am adus să-l văd. Vii să-l vezi pe nouă. Da. E un produs care te ia puțin prin surprindere, adică n-are nimic în comun cu niciun muzical pe care l-ai văzut. E în cu totul o altă zonă. E un muzical care se poate întâmpla oricui, o poveste care se poate întâmpla oricui și care cuprinde, cred că, 99% din oameni din sală, în sensul că e imposibil să nu te regăsești în cel puțin câteva momente din el, dacă nu în mare parte din el. Ultima oară când l-am jucat, pe 3 martie, a venit la mine după spectacol un domn pe care nu-l cunoșteam. Spectator, da. Un spectator. Și s-a așezat în fața mea așa zâmbind și mă întreabă: tu ai scris povestea asta? Zic, da. Ai trăit ceva din ce s-a întâmplat în povestea asta? Zic, aproape tot. Și zice, eram sigur că ai trăit lucrurile astea, pentru că eu am trăit în jur de 70% din ce am văzut în seara asta pe scenă. Și au fost nu puține momentele în care mi s-a zbârlit pielea pe mine așa și mi-a trezit amintiri. Unele au fost nostalgii, unele au fost momente nu tocmai plăcute, dar care au fost declicuri din viața mea și mi-era clar că nu se putea construi povestea asta altfel decât trăită fiind înainte. E surprinzător din foarte multe puncte de vedere, dincolo de jocul actoricesc, dincolo de muzica care e nu știu cum să-i spun, pentru că fiind scrisă de mine s-ar putea să pară altceva. Hai să zic așa, parte din feedback-urile pe care le-am primit. După fiecare spectacol vin foarte mulți oameni și mă întreabă unde găsesc această muzică. Eu vreau să ascult muzica asta și vreau să ascult spectacolul ăsta și fără să-l văd. Adică vreau doar să-l aud. Unde găsesc muzica asta? Încă n-a ajuns în online, dar probabil că până la finalul anului toate spectacolele noastre vor avea. Este o întrebare dar nu era legată neapărat de dumneavoastră, era de pe celebru cum mergem la teatru. Și multă lume întreabă de ce nu se vând CD-uri, DVD-uri cu muzica spectacolelor. Este light motivul spectacolelor mele, să știi asta. Și nu o spun ca o chestie de laudă, ci aici ar trebui să fiu eu luat la bătaie, pentru că mi-am făcut timp pentru orice, mai puțin pentru asta. Și la toate spectacolele la care am scris muzică, am fost întrebat unde găsesc această muzică. Corect. La Cartea Junglei au fost, la un moment dat, au apelat la cei de la operete, la PR-ul operetei, diverse școli, în săptămâna altfel, în săptămâna verde, în zilele în care avea nevoie să găsească activități pentru copii și am jucat câteva spectacole dedicat pentru școli și tot timpul inevitabil
toate învățătoarele, profesoarele care veneau acolo, la final întrebau în stânga și în dreapta unde găsim muzica asta, pentru că vrem inclusiv să lucrăm în orele de muzică cu copiii, melodiile din spectacolul ăsta. Și n-ați vrut sau n-ați avut timp să mă... Am trimis în privat melodii unor profesoare sau învățătoare care m-au rugat să le dau acces. Sincer, n-am avut timp niciodată să mă ocup de asta, pentru că presupune toate spectacolele mele au mixul și masterul făcut specializat pentru teatru, în așa fel încât tot ce auzi pe bandă să sune ca și cum e o orchestră în spate, adică să fie cât mai natural, să pară live totul. Eu cred că teatrele românești ar trebui să se gândească și la partea de merchandising, ca să zic așa. Cum face opera comică? Opera comică, eu am văzut recent și la Teatrul Național, a fost Moroi și nu mai știu spectacole și vindeau la final niște cărți de ale autorului de Gavril Petru. Nu era efectiv cartea spectacolului, dar mă gândesc că la Cartea Junglei s-ar putea vinde inclusiv Cartea Junglei, s-ar putea vinde un DVD cu așa și eventual tricouri cu Cartea Junglei și... Ne-am cu tricouri, dar am făcut tricouri doar pentru echipa spectacolului. Eu mă gândesc că ar fi niște bani în plus. E adevărat. Opera comică pentru copii este un exemplu felucid, din păcate singular. Da. Și ce se întâmplă acolo pe partea de marketing e... Dom'le, e un tool de marketing foarte compător. Nu știu cine e, dar te respect pentru el. Da, așa este. E adevărat că lor le e mai ușor comparativ cu noi, pentru că noi fiind o instituție privată care nu există fizic, adică noi nu avem o sală noastră, probabil că ne-ar fi mult mai ușor să ne dezvoltăm în zona asta. Să aveți un om, nu știu, pe tăsuția noastră, să vină să vândă, să stea la intrare, vinde pe rămasă, DVD-uri, tricouri. Parea de mobil se cheamă. Da, știu. N-ai fi complicat. Ce mai probabil să ne dezvoltăm în curând și în zona asta, pentru că avem cereri în privința asta. Și gândiți-vă că oamenii ies, mai ales la Cartea Junglei, ies copii și copiii nu vrea să se îmbrace cu el. Întotdeauna. Da. Și de-aia opera comică a avut mai mult succes decât alte teatre. Așa e, pentru că acolo, fiind preponderent copiii întotdeauna, dacă văd un lucru și îl doresc, vin și te trag de mânecă, mami, tati. Da. Am văzut că s-au dus până în puzzle-uri, în tot felul de chestii, adică Evident. un magazin cu foarte multe produse. Evident că ei au magazinul, că e al lor și e acolo tot timpul. Da. Dar găsești cărni cu Matilda, găsești cărni cu... Da, e o formă de marketing împrumutată de afară, pentru că afară peste tot se... Nu trebuie să inventăm atât. Da, nici nu e nevoie. Și până la urmă trăim într-o lume în care orice lucru care poate produce bani și ne poate ajuta bugetele pentru viitoarele producții ar trebui dezvoltat în așa fel încât când ne apucăm de treabă să nu ne gândim de unde luăm. Și gândiți-vă că Heartbeat sau chestii ar fi chestii originale, adică așa că vezi o Cartea Junglei pe stradă, poate nu știi că e vorba despre un spectacol de teatru, dar Heartbeat e ceva care e numai dumneavoastră, nu? E adevărat, da, eu prin un produs original, cumva asta ar fi și o reclamă gratuită, ca să zic așa. Adică... Asta mă găsar. Și nu trebuie să fie ceva cu pășa de 50 de lei, nu știu cât ar putea să fie. Dar dacă poartă cineva, așa e. Eu nu percept, asta e. Dar are atrage atenția și... Da. Eu de exemplu un tricou, dacă ar fi și pe măsura mea, l-ați purtat. Noi avem tricouri inscripționate cu... Nu trebuie că aveți să login pentru mine. Se găsesc. Da. Ce să spun? Spuneți-mi exact despre Heartbeat. Cine mai joacă în distribuție? Eu știu că am văzut-o recent și la Sfântul Gheorghe. Eu știu pe Alma Boiangiu, care îmi înțeles că joacă și în Heartbeat. Da. Eu am văzut în de 3 Squadri, care e Teatrul Vădoș și Teatrul din Sfântul Gheorghe. Și aș vorbit un pic cu ea și trebuie să vină săptămâna următoare aici la interviu. Alma joacă pe dublu rol cu Adina Sima. Nu știam asta. Unul din rolurile din... Și pe nouă cine joacă? Adina Sima va juca. Ok, ne joacă. Alma a jucat, în prima fază juca unul din persoane. Când am scos spectacolul, juca o puștoaică, Sara, o cheamă în spectacol. După care ea ne-a sunat și ne-a zis parcă n-aș mai vrea să joc rolul ăsta, nu pentru că nu-mi place, dar deja am 30 de ani, acolo vorbim de o puștoaică de 20 și un pic. Eu am înțeles-o, nici nu am cerut prea multe argumente, pentru că eu când m-am angajat la Creangă, m-am angajat pe post de prinț. Și la un moment dat începusem să albesc și cei de la Creangă nu mai scoteau din rolurile de prinț. Și am așteptat să apară un tânăr în teatru și am zis, te rog frumos, vii să iau rolul iale de la mine, pentru că
urăsc să fiu ridicol. Nu. Sunt... Alma probabil că are aceeași structură pe care o am și eu în privința asta și se uită din exterior și ne dăm seama, e frumos cumva să fim realiști în ceea ce ne privește și în privința înaintării noastre în vârstă și să ne dăm seama ce roluri li se mai potrivesc și ce roluri nu. Asta discutam cu invitata, dar o să apar interviul după cu Cătălina Frunză. Mie nu-mi place când văd, de exemplu, Romeo și Julieta, unde mama Julietei e de aceeași vârstă cu Julieta. Mie mi se pare ciudat. Da, este. Nu ți se pare. Chiar este ciudat pentru că în momentul ăla, pornind de la aspectul ăsta care pare simplu și mulți îl pot acoperi cu faptul că e convenție, suntem la teatru. Nu, dar... Pentru mine teatru e în primul rând ceea ce văd și abia apoi ceea ce aud. Corect. Și atunci, dacă tu vezi mamă cu fiică de aceeași vârstă, nu mai devine credibil. Oricât de adevărați ar fi actorii sau actrițele în rolurile respective. Eu am văzut chestii mai grave în care mama era mai tânăr. Da. Adică nu știu dacă era, dar ceea ce era fel de grav. Întorcându-ne la distribuție, o să spun așa, o iau în ordine. Cei doi tineri care declanșează conflictul sunt Daria Crișan și Vlad Musta. Pe Vlad Musta, care e absolvent de teatru, cei mai mulți îl cunosc de la Vocea României. În ediția nu de anul. A câștigat-o? Nu ultima, penultima ediție, a ajuns în final. A fost cei patru. O voce excepțională și un artist foarte bun și foarte muncitor. Apoi, continui cu părinții. Adriana și cu mine suntem țiganii, suntem romii, ca să zic așa. Ca să fac o glumă proastă, mi se pare că este prea pentru asta, dar... Ba numai că... Machiajul. E și machiajul și pentru mine a fost o provocare. Eu inițial nu trebuia să joc deloc în spectacolul ăsta. Rolul ăsta trebuia să-l joace Ionuț Burlan, care e angajat la Play și care are o istorie a rolurilor în muzicalurile românești în care s-au montat în România. Doar că eu nu sunt un tip foarte prins, el mi-a spus de la început că îi place foarte mult, își dorește să intre în proiect, doar că mă roagă să fiu dublura lui. Adică vor fi situații în care el nu va putea și mă roagă să intru eu. El nu s-a băgat în atât de multe lucruri, între timp a devenit director adjunct la Ploiești și n-am mai avut timp deloc și m-am trezit că el a jucat 2 sau 3 spectacole la început, pe care m-a lăsat pe mine. Mi-aș dori să se întoarcă, sincer răspund, dar pentru mine rolul ăsta a fost o mare provocare pentru că a venit de nicăieri, așa mi-a așteptat. Eu când am scris textul, pe el nu ți l-aveam în cap. Adică mă gândeam la el și toate lucrurile pe care le-am scris acolo, mi le imaginam cum se vor întâmpla spuse și cântate de el și făcute de el și nu m-am înșelat deloc. În momentul în care m-am trezit că trebuie să le fac eu, a devenit o provocare pentru mine, pentru că e un rol de compoziție 100%. După aia continuăm cu părinții băiatului român, unde e Adina Sima, pe care... Sau Alma, da. Sau Alma, da, /Alma Boiangiu. Pe amândouă publicul le cunoaște și din muzicaluri și pe Alma și din alte spectacole de teatru. Andrei Tomescu este tatăl român, pe care oamenii îl cunosc din televiziune și care nu e actor, dar care este de un talent extraordinar. Noi l-am văzut înainte cântând pe scenă, ne-a plăcut foarte mult felul în care transmite ceea ce cântă, i-am propus, s-a speriat, l-am rugat să aibă încredere în noi, iar pe măsură ce lucram cu el, a căpătat încredere din ce în ce mai multă și a ajuns, acum joacă inclusiv la Teatrul din Ploiești, unde am montat Contele de Monte Cristo musical. Aștept, poate veniți cu el și în București. Sperăm să da. Dați de veste, eu trebuie să mă duc. Am văzut astăzi, ieri, când căutam despre dumneavoastră, Contele de Monte Cristo, zic pe asta trebuie să-l văd. Da, pentru că e o manieră, deși titlul e un titlu universal, l-am făcut într-o manieră originală, adică muzica e compusă de mine, libretul e scris de mine, iar adaptarea e făcută de Adriana. Și regizor cine e dumneavoastră? Eu sunt regizor. Ok. Și ne ești o poveste foarte frumoasă, extrem de frumoasă și am plecat de la cartea lui Duma, adică e cumva varianta care respectă cel mai bine cartea. Pentru că toate ecranizările au fost romanțate mult de dragul filmului și... Ați văzut pe ultima cea mai recentă? Da, cea franțuzească, da. Foarte bună. Foarte bună, m-a plăcut. Da. Și vi se pare că respectă mai mult decât precedentele? Ca litera perfecție? Asta franțuzească? Da. Da, dar nu pe deplin.
Cea care respectă cel mai bine e varianta din 76 sau 77 cu Richard Chamberlain în rolul principal. Da. Aia chiar respectă aproape la punct și virgulă. Da, e important să respecti când ecranizezi o carte? Depinde acum, pentru că ai libertatea, pornești de la ea, faci adaptare, de aia se numește adaptare și e permisivă chestia asta dacă tu îți dai seama că o direcție pe care cartea ți-o dă doar puțin o poți dezvolta în așa fel încât să o faci și mai atractiv produsul la care te-ai înhămat pentru public, atunci nu te oprește nimeni să o faci. Mai oprește și adaptare în timp, adică ar vrea să fie acțiunea aia cât mai aproape de zilele noastre și atunci, Oricum, povestea o poți face în foarte multe feluri și povestea e foarte actuală, pentru că ea chiar dacă se întâmplă atunci, lucrurile de pe dedesubt sunt actual. Ne întâlnim cu ele aproape în fiecare zi. Bine, continuăm cu descripția. Ne întoarcem la Harbit. Da, descripția. Așa, da, am făcut paranteza asta pentru că am ajuns la Andrei Tomescu, care e un câștig pentru noi ca instituție și un câștig pentru scena de muzică românească, pentru că e foarte talentat și are o voce extraordinară. Continuăm după aia cu Tommy Weisbuch, pe care oamenii îl știu din mai multe producții, inclusiv din Romeo și Julieta, care se joacă acum la operetă. L-am văzut pe ăla, dar nu știu că am văzut că cu nu știu câte distribuții, trebuie să mă uit exact de fiecare dată. Sunt mai multe. Da. Merg pe același principiu pe care merg și cei de la opera comică, pentru că joacă destul de mult, atunci sunt obligați să 2-3 oameni pe fiecare rol. După aia Bianca Tabacu, care e absolventul de UNATC și care a fost colegă cu Daria Chișan și așa am cunoscut-o și care e o voce foarte frumoasă și o actriță foarte bună. O avem pe Valentina Boldurescu, care și-a făcut coreografia acestui spectacol. Avem pe Andrei Pușcașu, care e un copil crescut de noi, care acum este student la teatru. Îl avem pe David Jigirgiu, copilul nostru, care joacă un rol cumva venit din altă parte. Există un observator al întregii povești, un observator comentator, care din când în când rupe povestea și ne explică niște lucruri pe care le-am văzut sau urmează să le vedem, dar dintr-o perspectivă total surprinzătoare. Și e frumos că vezi un adolescent, un puști, care vine și te trage de mâine ca pe tine adultul, să te facă atent un pic. Ia vezi dacă direcția aia în care te bucuri tu de viață e aia care trebuie să fie sau nu. Și mai avem o puștoaică, zic puștoaică pentru că are 10 anișori. De fapt sunt două, că joacă pe dublu. Sara Iancu și Antonia Băicoianu. Sunt copilul mic al familiei de Ron. Altfel singurul care îl vede pe acest Petrica. Pentru că Petrica, fiind cumva venit dintr-o altă lume. Adică David. Da. Da, e cumva ungerul ăla care se plimbă peste tot și vede lucruri și râde sau plânge sau traversează tot felul de stări în funcție de acțiunile la care e martor. Are un singur martor uman în toată povestea asta și ăsta este copilul familiei de romi, această puștoaică de 10 ani, care interacționează cu el într-un mod surprinzător și pentru spectator, surprinzător și pentru poveste, pentru felul în care ea se desfășoară. Nu e un spectacol clasic, să zic așa, sau o poveste la care intuiești ce urmează. E o poveste cu foarte multe surprize, cu personaje surprinzătoare, cu interpretări surprinzătoare, cu coreografii surprinzătoare, cu surprize în momente în care nu te aștepți. Adică atunci când ai senzația că aia e direcția pe care va merge povestea, se întâmplă ceva și ți se dărâmă toată construcția ta mentală legată sau o preconcepție pe care ai putea să o lași văzând ce se întâmplă în fața ta. Eu zic că e un spectacol la care oamenii vor avea în fața lor, dincolo de o pleiadă de artiști foarte frumoși și foarte buni, cu niște voci extraordinare și cu talentați actoricești, vor avea într-un fel și un soi de oglindă, pentru că e un spectacol care ne pune oglinda în față, e foarte al vremurilor noastre și
a tipului de tensiune din societate, a tipului de conflict din societatea zilelor noastre la toate nivelele, și mai sus și mai în cercuri de prieteni și în toate felurile pe care noi le întâlnim în viața asta. Cât durează? 2 ore jumătate cu pauză. Cu pauză. Pauză. De ce? Adică 2 ore jumătate ar fi prea mult pentru actori, pentru spectatori? Pentru spectatori, în primul rând, ar fi. Da. Pentru că ele, într-un crescendo, au făcut spectacolul și am ales să dăm pauză exact acolo unde chiar simți nevoia de un respiro. Să te relaxezi un pic, să încasezi, să te gândești puțin la lucrurile pe care le-ai văzut, pentru că partea a doua, cheia se schimbă puțin și vine ca un tăvăluc peste tine, peste spectator. Se schimbă și decorul? Nu, sunt niște manevre de decor în timpul spectacolului, dar nu, el rămâne același de la cap la coadă. Se schimbă cumva perspectiva asupra decorului și acolo automat spațiul devine altceva. Decorul e gândit pe turnantă și se întoarce și devine partea din față sau partea din spate a caselor în care se întâmplă acțiunea. Legat de actorii care joacă în musical-uri, credeți că ar fi o soluție să luați niște cântăreți care poate n-au avut legătură cu actorie, să încercați să-i... Andrei Tomescu e un exemplu în sensul. Eu mai aveam 2 exemple, am văzut-o pe Nicole Sherry în 2 filme și într-unul din filme chiar cântă. Mă gândeam și la Taylor Rose, care are o voce superbă și a jucat deja, joacă în... Taylor Rose am purtat-o pentru spectacolul ăsta. Pentru Heartbeat? Pentru Heartbeat. N-am reușit să vorbim cu ea, am vorbit cu soțul ei. Damian? Cu Damian. Din păcate, am prins-o într-o perioadă extrem de aglomerată. Și născut acum e... Da, e foarte prinsă, dar n-am renunțat la ideea de a colabora cu ea la un moment dat. Mi se pare că perfect. Și mie mi se pare... Și are voce, mi se pare că e o artistă foarte complexă, Teoros. Exact, dincolo de vocea pe care o are un tip de prezență, are un tip de autenticitate care în teatru face foarte bine și de-aia n-am renunțat la ei. Eu mă gândesc la Nicole Sherry și în alt motiv. De ce? Ceva origini rome. Da. Da, eu mă gândesc acum... Da, și vete, și ca voce. Nu știu dacă aș mai răscoli în momentul ăsta distribuția asta, adică mie mi se pare că... Nu, pentru un proiect nou. Dar pentru proiectele pe care le avem în vedere să le facem pe viitor, aș vrea să... De exemplu, am văzut într-un spectacol câștigătoarea, cred că România au talent, sau vocea României, Giulia Maiaia. Am văzut într-un spectacol semi-musical la Elisabeta. O voce extraordinară. Joacă și în Shrek. În Shrek, ok, perfect. Deci, o voce extraordinară. Da. Sunt și atunci când ai nevoie de voci foarte bune, găsești în lumea asta a cântăreților de la noi, care nu e mică, oameni pe care să poți să iei, să-i trăinuiești pe partea de actorie și să-i pregătești pentru tipul ăsta. Dacă gândesc, de exemplu, că eu am fost coleg de facultate cu ea, Alina Sorescu, care are... Mamă, știu și Alina Sorescu. Da, știu, Pici. Picile Sorescu, da. Repet, am fost cu ei de facultate 5 ani. Deci, ea s-a potrivit perfect într-un musical, dacă mă întreb pe mine. Da, există... Cumva pe piniera asta ne-o creăm, pentru că ea există venită dintr-o școală... Da, urmea că Alina are experiență în televiziune, adică știu. Pentru ea n-ar fi chiar o lume noutate, da. Exact, o lume nouă n-ar fi. Așa e. Cu siguranță o să ne întindem antenele la proiectele viitoare, să căutăm să... Vreți încerca și cu ea Nenea Bătrân, dacă o ați zis pe Daria Crișan, cu Tătădii, nu? Să încercați să-l... De ce nu? Nu se știe niciodată, da, pentru că, până la urmă, rolurile în fiecare spectacol în parte sunt de diverse vârste. Cred că le aduce vocea, eu zic că da. Cred că da. Eu l-am mai văzut de mult, nu știu dacă mai... Asta de-aia cred, deci sunt sigur. Da, dar cu siguranță și eu cred că e o bucurie și pentru noi, cei care creăm spectacole, și ar fi o mare bucurie și pentru ei, pentru că, până la urmă, experimentează o zonă nouă, experimentează o zonă cu care nu s-au mai întâlnit și care face și pe ei ca artiști să se dezvolte într-o direcție pe care n-au mai avut șansa să o descopere. Și cred că la musical e mai important să ai voce decât să ai un foarte mare talent de actor. Eu nu vreau să dau exemple, dar am văzut actori foarte buni care pe musical nu s-au descurcat. E adevărat, dar în același timp
N-ai cum să excluzi partea asta de interpretare, de actorie, pentru că Da, freshest. e important, într-adevăr, să ai voce. Dar dacă vocea asta nu vine cu un anumit tip de autenticitate, dacă nu vine cu un anumit tip de disponibilitate către muncă, dacă nu vine cu umilință în sensul în care să îți dorești să câștigi lucruri repetând la un anumit rol și să înțelegi că de fapt e un câștig pentru tine, interpret în primul rând, să descoperi câte valențe ai pe partea asta, nu e suficient doar să cânți frumos și atât, dacă nu transmiți exact mesajul pe care scena respectivă și personajul trebuie să-l transmită. Adică nu e suficient o voce frumoasă într-un musical reușit. Ai nevoie și de alte lucruri, ai nevoie de disponibilități, inclusiv pe partea asta de interpretare. Deși cei mai mulți dintre oamenii care cântă lucrează pe zona asta de interpretare, adică n-ar veni chiar pe un teren străin. Asta zic. Aici. Și un viceap de, nu știu, de Alina. Da. Nu ar fi de rost străin pentru el. Întrebarea este, știu, a spus că în Heartbeat jucați, la spectacole în care nu jucați. Mergeți la fiecare reprezentație, parte? Aproape. De ce? Eu mi-au zis regizor că ei nu mai merg după premieră. A fost regizor aici. Mi-a zis, după premieră mai merg, gata. Eu pun foarte mult suflet în fiecare spectacol pe care îl fac. Și asta nu mă lasă să mă detașez. Ok, s-a născut copilul, din momentul ăsta Nu că s-a ascultat, a devenit adult. Dar mă duc întotdeauna pentru că îmi place să văd cum evoluează sau cum evoluează, pentru că sunt situații și situații. Adică la fel de bine poți să vedea un spectacol la premieră și după aia să te întorci să le vezi la a 10-a, 15-a reprezentație și să-ți dai seama că copilul pe care l-ai făcut nu mai are nicio legătură cu ce a ajuns să fie. Păi s-a dezvoltat singur, asta e, nu? Da, sau în același timp poți să-l vezi cât de frumos a crescut. Și îmi place să rămân aproape de echipă, de echipa cu care construim spectacole, din mai multe puncte de vedere. Odată pentru că atunci când lucrez în teatrele de stat, cum s-a întâmplat acum la Ploiești, am adunat actori din independent, actori din secția dramă, din secția revistă și din secția animație. Adică a fost un mix din cele 3 secții ale Teatrului Toma Caragiu din Ploiești, plus actori pe care i-am luat din București în urma unui casting, pentru că anumite roluri nu erau acoperite de angajaților. Și aducând oameni din 4 realități cumva diferite, 4 zări. Da, exact. A trebuit să găsim formula prin care să-i facem să devină o echipă în adevăratul sens al cuvântului, adică să înțeleagă cât de important e și felul în care se raportează unii la ceilalți, nu doar fiecare în parte la rolul pe care îl are de interpretat. Și atunci, creând echipa asta, automat s-a creat un anumit tip de atmosferă și îmi place să cred că lumea asta pe care noi o naștem cu fiecare proiect și în care îi lăsăm pe actorii din spectacolele pe care le facem să se joace, să dăimie și după premieră, nu doar până la premieră, acumulăm, ne place, ne luăm în brațe, we did it, și după aia ne vedem fiecare, ne relaxăm și toată magia aia să dispară. Și faptul că noi încă rămânem prezenți la următoarele spectacole păstrează vie chestia asta. Nu mergem la toate, adică am peste acum să revăd Contele de Monte Cristo după o lună și ceva în care s-au mai jucat spectacole și n-am mai fost să-l vedem. Și ne-am dus duminică, am fost să-l vedem. Nu ați făcut o lună, am auzit de regizor că n-a spectacolul de 3 ani. Da, eu nu mă... Hai că doar că ziceți o lună ca și cum aș cere eternitate, ca și cum aș fi... Da, nu mă lasă sufletul să plec și să le lasă să se întâmple așa oricum. Țin foarte mult la povestea asta cu lila pe care o creiem și ca ea să dăinuie și după plecarea noastră din proiect. E adevărat că asta e, cred, o meteahnă venită din independent, pentru că în independent întotdeauna te aduni cu oameni, vorba lui Slava Polunin, cel care a înființat Teatrul Proștilor în Moscova și care trăiește de foarte mulți ani la Paris și Dividend. E dividend, înseamnă. Un soi de, da. Și a făcut un spectacol în 94 care încă se joacă în toată lumea asta. Snow Show se numește.
și pe care dacă nu l-ai văzut îți recomand să-l cauți când mai vine cu el în Europa să mergi să-l vezi. Noi am mers și l-am văzut de 3 ori, în 3 orașe diferite din Europa și abia aștept să se reîntoarcă să merg să văd din nou. Slava Polonin spunea așa, fiind îndrăgostit de teatru independent, că i-a plăcut în viața asta să-și aducă lângă el și să lucreze doar cu oameni pe care i-a venit să-i strângă în brațe. Super. Acest strâng, mă gândeam să zic că vreau să-i strângă de gât, da. No. Și văzând spectacolul Snow Show, înțelegi fraza asta. Gândește-te că joacă din 94, deci au 31 de ani și nu s-a schimbat de la premieră. Distribuția nu doar că nu s-a schimbat, ei doar au mai îmbunătățit lucruri în spectacol. Și este de fiecare dată când l-am văzut, mi s-a părut la fel de proaspăt, aveai senzația că ești la a doua, a treia premieră a spectacolului și joacă de 31 de ani și o bucurie de spectacol. Este un spectacol non-verbal cu clowni în care asiști pur și simplu la povestea vieții trecută prin toate etapele. De la naștere, la adolescență, la maturizare, la dragoste, bătrânețe și moarte. E un spectacol în care râzi și plângi în același timp și te bucuri de fiecare moment și parcă ai sentimentul la un moment dat că visezi tot ce vezi. Și care are un final absolut senzațional. Nu vreau să-l dezgăduiază. O oră 20. E scurt și intens înseamnă. Da, o frumusețe de spectacol. O frumusețe de spectacol și de ce vorbesc despre Slava Polonin, care e unul din oamenii pe care îi admir foarte tare pentru ceea ce fac și pentru felul în care la aproape 80 de ani, cât are acum Slava Polonin, nu doar că nu și-a omorât copilul, ci și îl hrănește în permanență și pofta de joacă este una extraordinară. Și cred că pentru un artist este esențial. El e regizorul sau mai joacă în el? El e regizorul și joacă în el. Și joacă, ok. Da. Okay. Adică eu l-am văzut și cu el și cu altcineva. De fiecare dată l-am văzut în altă distribuție rolul principal. Celelalte personaje au fost tot timpul aceleași. Dar cumva mi se pare un moto atât de frumos pentru teatru independent ăsta cu adună-te alături de oameni pe care îți vine să-i strângi în brațe, pentru că atunci când ești cu oamenii care se bucură la fel de mult ca și tine că creăm împreună o poveste, atunci energia creatoare e într-o permanență creștere și produsul pe care îl faci devine ceva ce n-are cum să dea greș în fața publicului. Atunci când sunt întotdeauna, în toate meseriile sunt cârcotași, sunt oameni care vor să fie acolo și vor să nu fie acolo. Adică în teatrele de stat, nu, din fericire n-am avut șansa asta, dar nenorocul ăsta, să lucrez cu oameni, cum spunea profesorul meu de vorbire din facultate, Florin Mircea, funcționari dramatici. Aveau o vorbă, există două categorii de oameni care urcă pe scenă, actori și funcționari dramatici. Din fericire n-am avut încă nenorocul ăsta să lucrez cu funcționari dramatici, dar se întâmplă. În independente niciodată nu te întâlnești cu funcționari dramatici, ci o să te întâlnești cu artiști care își doresc să facă asta și vin acolo, pentru că independentul nu e un spațiu în care te îmbogățești material, să zic așa. E un spațiu în care te îmbogățești profesional, spiritual și atunci experiența fiecărui proiect în independent e magică pentru toți cei care aleg să intre. Acolo nu te obligă nimeni, băi, du-te pentru că altfel nu-ți mai iei sporul la salariu sau acolo te duci pentru că asta îți dorești să faci și pentru că asta te împlinește. Și ce se întâmplă la It in Dream Theater e cumva are la bază motul ăsta al lui Slava Polonin. Ne-am adunat o gașcă de oameni care atunci când se văd la repetiții, primul lucru pe care îl fac să mă iau în brațe și se bucură de revedere și ne trimitem mesaje pe grupurile de WhatsApp că abia așteptăm să ne revedem și să fim împreună pe scenă și atunci energia asta îți crește spectacolul de la o reprezentație la alta, nu îl lasă să se degradeze, având la bază faptul că ești într-o liniște, gata, știu ce am de făcut, nu mai trebuie să fiu la fel de implicat. Nu, e atât de mare și puternică bucuria revederii și a întâlnirii, nu doar în spatele scenei, ci și pe scenă a oamenilor implicați în proiectele noastre, încât lucrul ăsta se simte din sală pe deplin. Indiferent de tipul de spectacol pe care îl jucăm.
Cum este să nu regizați singur, să jucați într-un spectacol pe care și regizați? Și cum faceți mai ales? Vă înregistrați și vedeți că aici am greșit și aici au. De-aia n-am vrut să joc în Heartbeat. Ok. Pentru că am mai încercat odată experiența asta, am mai avut odată și am renunțat pe parcurs la ea, de a juca și de a regiza în același timp. Mi-am dat seama că e foarte greu să te extragi și să vezi cu adevărat ansamblu fiind în interior. La Heartbeat a fost ușor pentru că toată construcția am reușit să o fac cu Ionuț Murlan fiind acolo. Adică... Și a fost inițial regizat și apoi a intrat. Și atunci eu când am intrat în rolul lui Camilo, deja știam că ansamblu funcționează, știam exact ce am de făcut și mi-a fost mult mai ușor. Dar altfel, nu cred că e foarte ușor să faci asta, deși, uitându-mă la Mălăele, pe care eu îl admir foarte tare, la maestru Mălăele, care regizează și joacă în spectacolele lui, pare că e foarte simplu. Dar el cred că a găsit o cheie pe care eu încă n-am găsit-o. Mai sunt Florin Piersic Junior, mai sunt oameni care s-au regizat. Da, mai că Florin Piersic Junior în general își regizează în cea mai mare parte one-man show-uri și acolo e mai ușor de control. Ok, good, da, corect. Atunci când ai o distribuție cu 20 de oameni... Creți holdoie și pe ea, corect. Exact. Ai nevoie, chiar ai nevoie să înțelegi dacă ansamblul pe care tu îl gândești și toată mizanscena pe care o gândești, ea funcționează și n-ai cum să-ți dai seama de asta decât extrăgându-te de acolo și ieșind în afara poveștii și văzând-o din exterior. Dar e o provocare și asta când se întâmplă. Deocamdată nu m-am încumetat să fac un proiect în care să fiu de la început, să mă distribui eu pe mine într-un spectacol. Aici ați intrat, da, înțeles. Da. Îmi place să nu mă amestecăm foarte multe, că atunci când se întâmplă asta, am convingerea că niciunul din lucrurile pe care alegi să le faci nu le duci la capacitate maximă și atunci prefer etapa de libret să fie dedicată doar libretului, etapa de compoziție să fie dedicată doar compoziției, etapa de regie să fie dedicată doar regiei. Și după aia, dacă e să fiu nevoit să intru în rolul unuia dintre personaje pentru că actorul distribuit inițial nu mai poate să fie acolo, mi-e mai ușor să fac asta, dar din construcția inițială mi-e greu. Îmi dau seama că mi-e greu. Cum se vezi ca spectator de teatru? Sunteți pretențios? Plecați repede din sală? Nu. Sunt un spectator de teatru extrem de naiv și spun naiv de ce? Când intru într-o sală de teatru la un spectacol, nu mă gândesc niciodată că fac asta, că am terminat o facultate, că îmi place să mă bucur pe deplin de actul artistic care se întâmplă în fața mea. Adică nu cred că e foarte mare diferența între mine și un neavizat în momentul în care intru în sală. E adevărat că atunci când lucrurile nu se întâmplă în direcția corectă, dar nu din punctul meu de vedere, ci pur și simplu vorbesc de aia de bun simț. Aia în care textul te duce. Îmi plac experimentele teatrale, adică nu sunt... nu merg pe o singură direcție, îmi place să văd încercări, inclusiv cu texte clasice. Sunt un spectator căruia îi place să se bucure de faptul că își petrece timpul acolo și să se bucure de performanța actorilor din fața lui. Nu sunt un spectator cârcotaș. Dar ne recomandați 3 spectacole de teatru? Ați spus de musical-uri. Acum hai să vedem 3 spectacole normale de teatru. Din București, de preferat, că aici suntem. Trebuie să recunosc că n-am mai ajuns de mult la o premieră bucureșteană. Adică sunt niște spectacole pe care le-am pe listă. Dar, din păcate, n-am ajuns pentru că tot timpul când au fost programate. Dar un spectacol care se joacă de mult și pe care eu am reușit să-l văd acum un an și ceva, și pe care vi-l recomand, este Măscăriciu de la Bulandra. Măscăriciu, dar se joacă de foarte mult timp. Un alt spectacol pe care vi-l recomand și îl recomand și tinerilor adolescenți să meargă să-l vadă. Este Cine l-a ucis pe tata, de la Teatrul Metropolis. Andrei Măjărie l-am avut aici, Andrei Măjărie. Așa. Vreau să vă mai recomand un spectacol despre care am stat de vorbă cu niște oameni care l-au văzut, pe care urmează să merg să-l văd și din toate feedback-urile pe care le-am primit vreau neapărat. Al lui Vlad Cristache, Zbor deasupra unui cuib de cuci la Notara. La nota în care am înțeles că este excepțional. Încă n-au pe fermărie. Nici eu, dar îndrăznesc pentru că feedback-urile pe care le-am primit sunt de la niște oameni de încredere
care papă, să zic așa, spectacole pe pâine și care mi-au recomandat întotdeauna lucruri extrem de frumoase și de văzut. 3 filme românești ne recomandați? 3 filme românești. Poate cu actori pe care ați avut și n-ați când distribuți. Nu știu dacă sunt cel mai indicat. E așa, eu sunt fan Nae Caranfil. Mie îmi place foarte tare Nae Caranfil. Acum nu știu cum... Mâna închisă, că nu spune o poveste, nu privește o pomană. Da. Adică i-aș recomanda toate filmele lui Nae Caranfil. Dar credeți să începeți cu Filantropica? Pe mine m-a cucerit Nae Caranfil. Primul film pe care l-am văzut a fost Periculosul Sporgersi. Da, eu eram mic atunci, eu am început cu Filantropica și ok, am văzut și pe acela, dar deja mă impresionase, deja eram... Adică e unul din regizorii care... 93, mă știu. Mie îmi plac. Cum? Periculosul Sporgersi, 93, parcă, nu? Cred că 92 sau 93, da. Am văzut atunci, da. Eu l-am văzut atunci. Da, zic, era pe Village Mary, eu vă recomand regizori, dacă ar fi mai repede decât... Așa, deci unul e Caranfil. Unul este Caranfil. Al doilea pe care vi l-aș recomanda și pe care am văzut filmele, cel care a făcut Compas în urma Serafimilor. Daniel Sandu. E unul din regizorii, nu știu dacă se mai încadrează la noul val, că deja e de vârsta mea, Daniel, dar e unul din regizorii care are lucruri de spus. Și Tata mută mult. Tata mută munții cu Adrian Titieni, da. Iarăși un film foarte bun și îmi place foarte mult felul lui de a-și aborda subiectele. El scrie singur scenariile și o face într-un fel... face un mix așa de film românesc cu aer occidental, să zic așa. Spre american. Spre american, îmi place. Îmi place foarte mult. E unul din regizorii la care filmul mă urc cu mare plăcere. Și al treilea? Să fie 3, totuși. Să fie 3, nu? Dacă tot am pornit de la 3, da, să fie. E cifră magică, nu? Hai să fie Mungiu al treilea. Cristian Mungiu. Ne recomandați și niște cărți? Să citim și ceva frumos și interesant? Eu în ultima vreme îmi petrec timpul citind și recitind lucrurile pe care urmează să le dramatizez și nu o să vă vorbesc despre, dar o să vă spun de Gabriel Garcia Marquez, pe care vi-l recomand, orice carte de-a lui. Puneți mâna, nu o să vă pară rău. O carte pe care am recitit-o de curând, mă înnebunea fiul să mergem să vedem spectacolul și n-am apucat să mergem să-l vedem. Chiar astăzi am vorbit cu Marius Manuale. Ce lapsus am? Cel de Afnim? Nu, cel făcut de Cristi Simion. Oscar și Tanti Roz. Oscar și Tanti Roz. Da. Așa. Am o experiență dubioasă cu acel spectacol. Serios? Prima oară mi-a plăcut mult, am citit cartea, mi-au dat lacrimile, am recitit cartea după 5 ani, mi s-a părut puerilă. Nu știu. Cred că e foarte important și momentul în care s-a întâmplat asta. Adică eu și când am citit-o și când am recitit-o m-a impresionat la fel de mult. Eu ți-am văzut spectacolul și eu n-am văzut. Eram impresionat deja și când am citit cartea sub influența spectacolului, eram în transă, ca să zic așa. Apoi când am citit-o cu adevărat obiectiv, zic eu, probabil. Mi se pare că își dorește cu adevărat să te facă să plângi. Iar eu am reacții contrare de obicei. Dacă vrei să-l faci să rame, da. Deci profilă vreme să te fac să... Am înțeles, dar percepția ta a fost că cumva parcă sunt smulse lacrimi. Exact. Da, dar nu m-am gândit niciodată așa. Tunaci. Cum era pe vremuri în Tom și Jerry, mă uitam în Tom și Jerry, ei își doreau să țin cu Jerry și o țineam cu Tom. Știi că erau desenele alea animate pe vremuri cu struțul ăla pe care nu-l prindea niciodată coiotul? Da. Știi care sunt niște desene animate pe care le-au interzis în Anglia? Da. Oameni de brut. Da. Da, serios. Dar știi de ce, nu? Yeah. Pentru că foarte mulți copii făceau un soi de, nu știu dacă depresie au numit-o ei, din cauza faptului că nu e niciodată prins struțul.
Ne frămește. Și cu vorbeam de autori, al treilea autor pe care îl recomand este Cărtărescu, pe care sper într-un final să-l primească și în Academie. De preferat cât timp trăiește, dar... Merită pe deplin. Da, zic, dar preferat cât timp trăiește, ca să-mi pare și eu... Știi cum ne avem în dar așa, noi ca nație, să ne dăm seama de valoarea omului când plângem după el, nu cât îl avem printre noi. Și de-aia zic și de Garcia Marquez și de mulți. Adică, Citiți și bucurați-vă de oamenii să descrie și ei. exact, adică oamenii ăștia au muncit și ne dăruiesc niște lucruri extraordinare și ar trebui să știe că ne dăruiesc asta și ar trebui să știe acum cât sunt în viață de cât de mulți oameni bucură și cât de mulți oameni îi fac să se regăsească în lucrurile pe care ei le dăruiesc. De-aia, haideți să-i apreciem acum, cât îi avem printre noi și avem șansa să fim contemporani unii cu alții și bucuria de a putea să îi adresez felicitări sau să te duci să-i strângi mâna, să îi pui o întrebare și să îl ai față în față pe cel pe care îl admiri, pe cel pe care îl citești, pe cel pe care, ale cărui filme le vezi, ale cărui spectacole le vezi. Adică cred că asta e o chestie importantă pentru noi ca societate să o învățăm, deși în ultimii ani au tot dispărut actori mari din România și cred că s-au tras multe semnale de alarmă pentru că s-a tot vorbit aproape de fiecare dată când au dispărut câte unul altul, de ce abia acum începem să vorbim despre el așa cum ar fi meritat să o facem când era în viață. Și E un atelier de teatru mai grav, că nu mai poți să-i vezi pe scenă. Adică a murit Gheorghe Dinică și aveam prieteni care ziceau, eu n-am niciun spectacol cu Dinică. Știi că nu mai poți să faci nimic în privința asta. Doar să te uiți în înregistrări, da, să vorbești cu TVR-ul și să te abonezi la filmoteca lor, să zic așa, pentru că iau foarte multe spectacole. Da, Oteca sau foarte să zic. Da. Da, așa e. Adică haideți să apreciem oamenii care merită pe deplin la plăcerile noastre atâta timp cât îi avem pe lângă. Fiind și în viață, da. Și avem la dispoziție inclusiv social media să le adresăm întrebări, să le scriem păreri despre lucrurile pe care ei ni le-au oferit și care păreri pe ei ar bucura foarte tare să le citească, să le vadă și să simtă că vin oamenii spre ei și că le împărtășesc lucrurile pe care la rândul lor le-au dăruit. Ce pasiuni mai aveți? Ce pasiuni mai am? Eu am fost un tip sportiv foarte mult timp. Acum, una din pasiunile mele a fost tirul cu pușca. Dacă nu ai pus întrebările, că s-ar putea să mă trezesc să vedem pușca. N-am mai tras de foarte mult timp. Asta mai nu prea comițător. Da. Și ați putea să mă nimeriți fără să vă zăriți asta, ceea ce e și mega asta de sport. Îmi place foarte mult tenisul de câmp. Dar de un an de zile n-am mai ajuns să practic. Îmi place să călătorez, asta deja e o chestie pe care o face. Tu, pe oricine întrebi, tuturor le place să... Da, tu vă place să vă și uitați la el? Îmi place să mă uit, sunt microbist. Cu cine țineți? Găsăm o chestie de asta, da? Pe bune, chiar vrei să-mi iau hate, cum m-ați citit la generație, acum la final, cu o echipă. Bine, o să spun de o echipă din afară, nu din țară. Îmi place Barcelona foarte tare. Și de la noi? Și de la noi. Da. Am încercat. Prindează o invartor. O să zic pentru că sunt deșeam că țin cu Poliaș. Ceea ce e logic, nu zic că e ceva de da. E patriotism local, ca să zic așa. Da. Îmi place să mă uit la sport, îmi place să mă uit la tenis, nu doar la fotbal. Că ziceți atunci un tenismen preferat. Îmi place Nadal. Acum îmi place de noua generație Alcaraz foarte mult. Le-am admirat, deși nu le-am iubit atunci când a apărut, nu l-am iubit. Nu, era unul din jucătorii care aveam senzația că vine cu un tip de aroganță pe teren care mă ține la distanță de el și mă refer aici la Djokovic, pe care l-am descoperit mult mai târziu, când deja... Gascuie trage. Da. Federer e unul din sportivii pe care i-am admirat tare. Cine? Federer. Federer, ok. Da. Iar acum între ăștia tineri sunt mulți. Dar de ce aveți numai băieți? Evident că pe Halep am admirat-o foarte tare și unul din sportivii căruia avem foarte multe motive să-i mulțumim. Pentru că
Un exemplu, nu? Dincolo de faptul că e un exemplu, a fost un ambasador și e un ambasador pentru România extraordinar. Cred că cei mai buni ambasadori români au venit din sport la noi, din literatură, din muzică, pentru că noi suntem una din țările care face muzică la un nivel foarte înalt și cumva valurile astea care vin de din afară, românii știu să le ia, să le prelucreze într-un fel în care să știți că țările din jurul nostru nu o fac. Adică dacă ne uităm puțin la ce se întâmplă muzical, mă refer la muzica contemporană acum, pe la ceilalți, o să vă dați seama că în România sunt foarte mulți copii extrem de talentați și nu degeaba au ajuns prin topuri pe afară. Chiar dacă nouă ni se par unele lucruri puierile și poate că nu pe gustul nostru, dar industria muzicală românească mi se pare că e una de top, cel puțin la nivel european. Nu pot să închei interviul fără să vă pun. Am pus aproape toți invitații în ultimul sezon. Trebuie să ziceți un banc. Trebuie să ziceți un banc. Și acum de preferare, nu știu, cu regizor, cu actori, să fie tematul. Puteți să ziceți cu moldoveni dacă... Nu, o să zic un banc scurt și că ăsta mi-a venit în cap acum. Bancul preferat al soției mele, pe care de câte ori l-aude se distrează maxim. Și pentru că eu sunt din generația lui Bulă, e bancul ăla simplu cu Bulă, intră în casă că plouă. Păi și afară plouă. Ăia suntem. Nu știu niciunul? Ba da, știu cu ăia cu moldovenii pe care îi ia taxiul de la Galăn, știi? Nu, spuneți. Adică s-ar putea să știu, dar spune. 5 moldoveni ajung în gara de nord în București, se duc la un taximetrist, domnule, vreau să ajungem și noi la Piața Romană. Băi, n-am cum să vă iau că sunteți 5. Hai, domnule, te rog eu frumos. Orice. Băi, înțelegeți că n-am cum să vă iau. Domnule, te rog eu din suflet, facem orice spui, numai ia-ne și nouă pe noi pe la... Hai, bă, bine, dar fiți atenți. În momentul în care vă stric poliția, unul din voi automat lasă capul jos. Zi și făcut. Urcă unul în față lângă șofer, ceilalți 4 în spate. Stăteau de vorba acolo, totul bun, la un moment dat taximetristul, poliția. Ăștia din spate. Ioane, lasă tu capul jos. Gheorghe, lasă-l tu. Bă, Vasile, lasă-l tu. Băi, Gheorghița, lasă-l tu. Bă, lasă-l tu la care e șofer. Mama voastră de multe de... Ca să dea la număr. Profesor, v-ați dori să fiți vreodată? Sunt profesori la noi la școală. Da. Îmi place asta cu pedagogia foarte mult și cred că, fără lipsă de modestie, cred că am date în privința asta, văzând felul în care cresc copiii pe care îi avem în școală, în urma ceea ce facem și eu și Adriana cu ei. Am și lucrat la un moment dat pentru proiectul Vocea Teatrului Licean cu niște copii de la un liceu din București. Ce liceu? Neculce. Neculce, ok. Și e o zonă care îmi place foarte tare. De ce vreți să vă întreb? De ce? N-ați văzut niciun interviu luat de mine până la capăt? Nu. Sincer, nu. Nu, terminați-vă ideea, că urmează să vă să dați note. Da? Da. Păi, da, îmi place zona asta de pedagogie foarte tare, mă regăsesc în ea și cred că mă ajută și felul meu de a fi, calmul meu, să am răbdare cu copiii pe care am șansa să iau în față și să lucrez cu ei. Cum stați cu autoevaluarea? Sunt destul de critic așa cu mine. Bun, începem cu nota pentru dumneavoastră. Ce notă meritați pentru stația de astăzi? De la cât la cât? De la 1 la 10. De la 1 la 10. Un 8? Oh, nu. Ce-ați făcut? Am tot clar de greșit, dar... În afară de faptul că aveți papagal și că va fi cel mai lung interviu pe care l-am luat până acum, serios, da. Păi, o să uită pe 2 ore. Ok. De ce mi-aș da 8? Pentru că pentru prestația de astăzi, cred că la un moment dat am deschis prea multe paranteze, nu-mi dau seama. Asta a fost senzația mea, că am început un subiect, ne-am îndepărtat de el pentru că ne-am tot legat de uneva de alta. Doar pentru asta mi-aș da 8 pentru prestația de azi. Eu ce notă merit pentru prestația de astăzi? 10. Eu mă zic 10. Bun. Deci eu am incis parantezele pe care vreau să le 10. Exact. Mi-a să pus înapoi de ca să zic. Cred că asta la modul general,
ce notă merită și aici va trebui să spuneți și ce interviu, chiar că nu până la capăt ați apucat să vedeți până acum. Cu opția bănuiesc, nu? Cred că da, dar mă gândeam acum eu mi-amintesc, nu vreau să spun prostii. Am văzut frânturi din mai multe interviuri, dar nu mai știu exact. Să spun care au fost interlocutorii. Bun, și ce notă merită podcastul? Un 9,5. Nu merită 10, mai trebuie să lucrez. Mulțumesc, urmez. Îmi bai să-și argumentez? Da. 9,5 ăsta. Cred că ar ajunge la 10. De fapt, e de 10. În mod normal, fi un minus 10, ca să zic așa, dar nu 9,5, că 9,5 întotdeauna le tunjești. Da? Adică ajungi la 10. Rămânem la 10. Noi aveam o glumă când am aflat în clasa a 5-a, 6-a cum făceam numerele negative. Și aflasem de cum e cu minus 1, minus 2 și ne întrebam noi, dar minus 10 e cea mai mică notă, nu? Dacă le imaginam că e... Da, și de data de ce minus 10? Stai că fac în alea de aia, nu? Da, exact. Îmi amintesc aia. Și era dilema mea, adică stai un pic, minus 10 e notă mică, nu? Totuși, eu știu că am făcut bine. Da, zic, cum s-ar vrea? Ai zis că e aproape perfect și mi-ai dat minus 10? Nervile. Da, știi cum e, virgulele alea care lipseau, de fapt, Da. se aduceau acolo. Da. Ce întrebare am ratat eu astăzi? Ce întrebare v-ați mai pune dumneavoastră dacă ați fi în locul meu? Unde mă văd eu peste o perioadă de timp? 10 ani? De las pe timp, nu 10 ani. Hai să fim mai aproape. 5. Peste 5 ani. Unde vă vedeți? Acum eu trebuia să spun ce îmi place întrebarea. Știu că am întrebări geniale. De ce ziceam că asta e o întrebare la care mi-ar plăcea să răspund? Pentru că am un vis legat de lucrurile pe care le fac acum și cumva toate chestiile pe care le întreprind împreună cu Adriana și cu oamenii pe care i-am adunat în jurul nostru, cu care facem echipă în proiectele astea. Îmi doresc foarte mult să ajungem în stadiu în care o franciză românească pleacă afară. Heartbeat? Poate fi Heartbeat, poate fi Heartbeat. Ăsta e unul din motivele pentru care i-am pus numele așa, pentru că numele inițial era În ritmul inimii. Și am ajuns la Heartbeat gândindu-ne exact la asta, că ne-am dorit să plece. Să exportăm și noi un produs, de ce doar să importăm? Mai ales că e un produs pe care, în momentul în care îl veți vedea, oamenii își vor da seama că e general valabil. Adică e o poveste care se poate întâmpla. E bun, dacă reduse toate versurile, toate cântecele în altă limbă. Da, nu e foarte complicat să faci asta. Așa cum traducem noi, aducem francizele afară și traducem din engleză sau din germană sau din spaniolă. Sau Familia Adams, da. Exact. Toate alea sunt exact același lucru se poate întâmpla și în direcția inversă. De ce să nu se întâmple asta? De ce să nu visăm că se poate întâmpla și asta? Deci răspunsul la întrebarea unde mă văd peste 5 ani, pe un afiș undeva afară, ca autor al unui produs sau unei francize sau coautor împreună cu altcineva a unei francize românești. O întrebare pentru mine aveți? Da. De ce ai ales să faci podcastul ăsta preponderent cu oameni din cultură? Păi nu, asta e tematica lui. Eu tot timpul sunt de părere și am spus și legat de teatru, teatrele din București trebuie să-și găsească o nișă. Corect. Mie mi se pare greșit să ai teatru Notarat, teatru Odeon, teatru Bulandra sau teatru mic, care toate fac același lucru, sunt la fel. Și asta e nișa mea. Eu mi-am propus să am nișa anumită cultură. Și indiferent ce invitat am, că sunt invitați care nu produc cultură. Deci eu sunt amatori de cultură. Asta mi s-a părut că este nișa pe care trebuie să merg, nișa pe care nu sunt atâtea podcasturi
Și aici am încercat nou. Ok, atunci întorcându-ne la cultură, întrebarea e ce ramură culturii te atinge cel mai tare? Teatru e preferata mea. Teatru e preferat. Pentru că e în fața mea. Adică diferența între teatru și film e că teatru e povestea care se întâmplă în fața mea. Corect. Și eu sunt mult mai părtaș, în ghilimele, la povestea aia că se întâmplă în fața mea, decât dacă între mine și povestea un ecran. Oricum ar fi el. O Dar prânză. relația ta cu muzica care e? Adică Este o relație mai diferită că muzica pentru mine, adică eu nu mă duc la concerte și la festivaluri, tocmai pentru că muzica o am tot timpul cu mine, o ascult în căști, o ascult. Și eu nu simt nevoia să o ascult cu alții. Muzica e o chestie mult mai personală. mai intimă și mai personală, da. Am înțeles. Și din acest motiv eu am descoperit acum musicalurile, tocmai pentru că nu prea mă duc la concerte. Cumva încerc să compensez, ca să zic așa. Da, vezi, asta e o chestie frumoasă în genul ăsta teatral. Musicalul, de fapt, Îmbină și concertul. și concertul, îmbină și povestea teatrală, îmbină și jocul actoricesc și partea de coreografie, de mișcare, adică cumva unește mai multe arte, fiecare extrem de frumoasă în felul ei, că și spectacolele de coreografie sunt, am văzut niște spectacole absolut senzaționale. Muzica, iarăși, ai șansa să vezi multe într-un singur loc, făcându-și loc fiecare artă în parte, potențând, de fapt, se potența la alt. Exact. Și e foarte frumos să intri în sală la un spectacol de musical și din punctul ăsta de vedere. Și mai e o calitate musicalului. Tocmai pentru că este muzica, poți să le revezi lejer, pentru că nu te duci neapărat să afli ce se întâmplă, te duci să te bucuri de muzica lui. Poți să vezi un spectacol de 5 ori. Corect. Un spectacol normal de teatru, mai ales dacă nu știu, dacă e un thriller teatral, ai stat cu sufletul la gură, doar n-am mai are să-l vezi. Da, e adevărat. Deși frumusețea teatrului ca artă e că nu seamănă două spectacole, una dintre frumuseți e că nu seamănă două spectacole între ele și asta ți-o spun din perspectiva actorului de data asta, omului care joacă un spectacol de multe ori, îl ține viu. Și atunci un spectacol pe care tu l-ai văzut acum ceva timp, dacă îl revezi acum, s-ar putea să îți creeze surpriza unui spectacol total diferit și unei percepții total diferite. Percepție e mai importantă pentru că am constatat că sunt diferit față de cum eram înainte. Și aici am o experiență personală cu spectacolul Trădarea lui Einstein, când l-am văzut prima oară în 2021. Pentru mine, bomba atomică, războiul, ceva istorie, ceva trecut. L-am rămas în 2022 și era o posibilitate, Dar era context. Blues a devenit contemporan. Da, Blues a devenit contemporan și era alt context. Eram eu altul, dar era și contextul altul. Bine, e foarte importantă starea cu care intri la un spectacol. Starea și contextul social, adică corect. Starea poate să fie aceeași pentru mine, dar contextul. Și m-a lovit mult mai mult și mult mai intens. Nu mai era istorie, nu mai era trecut, era prezent. Asta e unul din lucrurile pentru care recomand oamenilor să vadă Habit-ul, pentru că faptul că e cât se poate de actual. Este o pagină ruptă din viața noastră, pusă pe muzică și potențată pentru a deveni un art artistic bun, frumos, de care să te bucuri. Așa că pe 9 mai îi aștept pe cât mai mulți dintre cei care ne urmăresc să vină să se bucure alături de noi. La Teatru Bulan. Da. La Teatru Bulan. Da. Și chiar dacă vedeți după 9 mai acest interviu, că interviurile rămân pe YouTube, se va juca și ulterior. Sigur că da. Cam atât pentru astăzi. Cel mai lung interviu, cred că am depășit 2 ore. O să aflu după aia cât a durat. Eu am terminat, chiar nu mai am nimic de zis. Vă doresc o săptămână cât mai frumoasă și mi las invitatul să caracterizeze întregul episod printr-un singur cuvânt. Ultimul cuvânt cu adevărat îl are invitatul. Acasă.